Tuturor, eu sunt Cristina Frolov, președintele Asociației Naționale pentru Turismul Receptor și Domestic și vă zic bun venit la cea de-a treia sesiune a forumului în ediția a patra pentru turismul receptor și domestic. Primele 2 zile au fost super bine cu informații și am aflat până acum că viitorul turismului, cât n-ar părea de ciudat, dar este digitalizarea. A urmat o altă zi în care am aflat cât de bine stă Moldova acum și cât de multe șanse avem pentru a ne recupera la timp. Și astăzi vorbim despre soluții concrete pentru recuperarea industriei turistice din Republica Moldova. Până atunci aș vrea să vă povestesc foarte puțin despre asociația a cărei președinte am onoarea să fiu. Așa, am să fac share screen doar să vă povestesc câteva cuvinte. Se vede? Se vede, da? Da, este. Deci, Asociația Națională pentru Turismul Receptor și Domestic, ANTRIM, este unica și cea mai mare platformă din țară care reprezintă turismul intern și cel domestic, turismul receptor în mare parte. A fost formată acum 7 ani și este o asociație de business cu peste 50 de membri și reprezintă mai mult de 80% din lanțul valoric al industriei turistice. Printre membrii noștri se află tur operatori, agenții de turism, vinării ce prestează servicii turistice, agropensiuni și case rurale. Proiectele pe care o să vorbim puțin mai târziu despre toate proiectele care au fost făcute până acum de către Antrim și acest forum pe care îl prezint acum la fel este unul dintre marele proiecte pe care îl organizăm în fiecare an. Am să o prezint acum pe Victoria Bucătaru, care va modera panelurile în continuare și noi ne vedem un pic mai târziu. Vă doresc iarăși o sesiune foarte fructuoasă. Mulțumesc Victoria? mult, doamnă președinte. Bună ziua tuturor! Mă bucur că am ajuns la cea de-a treia sesiune a celei de-a patra ediții a Forumului pentru Turism Receptor și Domestic 2020. Toți jucătorii din industrie sunt în căutare de soluții în perioada extrem de dificilă cu care se confruntă și tocmai de aceea dorim să facilităm accesul mediului antreprenorial la programele locale de suport și de asistență tehnică. Ediția a patra a Forumului pentru Turism Receptor și Domestic este organizată de Asociația Națională pentru Turism Receptor din Moldova, cu susținerea proiectului de competitivitate din Moldova, finanțat de USAID, Guvernul Suediei și UKAID. În parteneriat, bineînțeles, cu Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare și inițiativa EU for Business a Uniunii Europene. Pentru a răspunde la provocările la care au fost supuse companiile din turismul receptor și domestic din Moldova, în perioada crizei epidemiologice COVID-19, dorim să facilităm accesul mediului antreprenorial la programele locale de suport și de asistență tehnică. Am plăcerea să prezint speakerii din această sesiune, care ne vor comunica despre toate posibilitățile de suport disponibile. Doina Nistor, directorul proiectului de competitivitate din Moldova, finanțat de USAID, Guvernul Suediei și UKAID. Bună ziua, Doina! Veronica Arpintin, manager principal consultanță pentru micul business BERD Moldova, manager al echipei consultanță pentru micul business al Băncii Europene pentru Reconstrucție și Dezvoltare BERD în Moldova. Bună ziua, Veronica! Rodica Verbeniuc, directorul general al Agenției de Investiții din Moldova. Bună ziua, Rodica! Iulia Costin, directorul general al Organizației pentru Dezvoltare Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii, ODIM din Moldova. Și bună ziua, doamnă Iulia! Și Vadim Curmei, directorul general al Agenției de Intervenții și Plăți pentru Agricultura, AIPA. Bună ziua, domnule Curmei! Bine ați venit, suntem încântați că ați acceptat participarea la forumul Antrim.
Și acum am să rog pe doamna Doina Nistor să ia cuvântul. Doamna Doina Nistor este directorul proiectului de competitivitate din Moldova, finanțat de USAID, Guvernul Suediei și UK Aid. Proiectul de competitivitate fiind și partenerul strategic de dezvoltare al Antrim și al întregii industrie a turismului. Asistența oferită prin intermediul proiectului de competitivitate din Moldova a permis poziționarea țării ca o destinație de călătorie durabilă, emergentă, obținând mențiuni în mijloacele media internaționale precum CNN Travel, The Times, Lonely Planet, Vogue și National Geographic. Doamna Nistor, vă rog mult! Bună dimineața și vă salut! Bună dimineața! Vă salut încă o dată din numele echipei proiectul de competitivitate din Moldova. Este un proiect diferit, cred că de multe alte, pentru că reunește trei donatori strategici pentru țară. Este vorba de Agenția Statelor Unite pentru Dezvoltare Internațională, Guvernul Suediei și mai recent la proiect a aderat și Ambasada Marii Britanii prin UK Aid. Turismul este o industrie strategică de care avem grijă, de dezvoltarea cărei avem grijă în ultimii ani, cred că cam din 2012 sau 2013, atunci când ne-am gândit că industria de turism ar putea să aibă un potențial pentru Republica Moldova. Acum suntem în fața unei provocări fără precedent și ceea ce vedem foarte clar este că turismul a renăscut înaintea crizei COVID, dar acum este momentul să-l regândim și să-l relansăm. Nu este vorba despre o recuperare tipică care ne așteaptă în perioada de după COVID, după cum au menționat și ceilalți speakeri. Din 2016 noi avem o balanță pozitivă pentru industria de turism. Este în creștere chiar ca parte din efortul strategic împreună cu Ministerul Economiei și cu Agenția de Investiții și cu industria privată prin Antrim. Am făcut un efort mare de cuantificare a industriei de turism și am ajuns la cifra de 500 de milioane de dolari a turismul atât receptor cât și emițător. Cred că este o cifră impunătoare, dintre care doar cheltuielile locale, aici vedeți în albastru, a străinilor în Republica Moldova și au o contribuție majoră de circa 80% la aceste 500 de milioane care erau înregistrate până la criză. În Moldova avem peste 4,4 milioane de vizitatori străini, dintre care turiștii putem considera 1,7 milioane. Asta este cifra la în 2018, ceea ce a fost susținut această creștere inclusiv și de regimul de liberalizare de viză, asocierea cu UE, promovarea turismului, promovarea Moldovei ca destinație. Încă în 2012-2013 Moldova a fost declarată de Lonely Planet Number one of the beaten path, o destinație nedescoperită din Europa, numărul unu din Europa. Ca proiect de competitivitate, obiectivul nostru central este dezvoltarea industriei de turism, bineînțeles că în conjugare cu industria vinicolă, pentru că industria vinicolă poate fi considerată locomotiva industriei de turism. Proiectul de competitivitate este un proiect de 6 ani, durează și a început activitatea în 2015, ne încheiem în 2021, în septembrie al 2021. Din bugetul de 28 de milioane, cam 5 milioane pot fi atribuiți la dezvoltarea turismului. În partea stângă vedeți că companiile care au fost asistate pentru că o bună parte din eforturile MCP, proiectul de competitivitate, ține de dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii din domeniul de turism. Avem trei piloni de bază. În primul rând, trebuie să începem de la imagine și de la promovare. Acest simbol, care este pomul vieții, a fost realizat cu suportul predecesorului proiect de competitivitate, probabil în 2013 sau 2014. Și acum eu pot să zic că este o bunăstare sau o proprietate intelectuală națională a întregii industrii de turism.
fiind gestionat de agenție de investiții, dar fiind deschis spre gestiune și celorlalți parteneri, sectorul privat, prin Antrim, dar și partenerii de dezvoltare. Cel mai important pentru Moldova ține de promovarea internațională. Aici ne focusăm cel mai mult efort, campanii de marketing internaționale în parteneriat cu sectorul privat, dar și cu agenție de investiții. Bineînțeles că după câțiva ani de promovare am înțeles că produsul turistic nu este pe măsura așteptărilor sau cu cât promovăm mai mult, cu atât trebuie să avem și un produs pe măsură, trebuie să avem cât mai multe pensiuni, cât mai multe experiențe, cât mai multe vinării deschise pentru turism în afara Chișinăului, în afara capitalei. Și un al treilea pilon ține de dezvoltarea ecosistemului, unde obiectivul nostru principal și moștenirea care lăsăm industrie este asociația Antrim, pentru că industria poate să se dezvolte doar prin efort participativ, fiind împreună în asociație, dar și conlucrând cu Ministerul Economiei și cu Guvernul la îmbunătățirea cadrului regulatoriu. În total avem peste 179 de companii din turism care au fost asistate de proiect. Aici vedeți că numărul de vinării sumează 49 de vinării, pentru că iarăși turismul vitivinicol este locomotiva industriei. Dacă înainte aveam 5 vinării sau 6 care erau deschise pentru turiști, astăzi avem 49 de vinării și un drum al vinului în dezvoltare, care pot primi turiști și de la infrastructură foarte simplă, cum ar fi camere de degustare, până la infrastructură hotelieră care este dezvoltată pe teritoriul vinăriilor. Industria de turism nu este o industrie care are succes doar dacă avem hoteluri sau dacă avem pensiuni sau dacă avem agenții, tur operatori sau dacă avem tot felul de aseturi sau active culturale. Industria de turism ține de un ecosistem și un lanț valoric foarte, foarte complex. Probabil că este industria care are cei mai mulți actori pentru ca să aibă succes. În acest sens, proiectul MCP dezvoltă operatorii pe tot lanțul valoric, de la operatori de turism la hoteluri și pensiuni, chiar și baruri. Noi avem un program de susținere a wine shop-urilor și a wine barurilor, pentru că ține de cultura vitivinicolă. Aseturile sau activele culturale, și aici avem și meșterii artizanali, un efort deosebit îl avem în regiunea Orhiului Vechi, care este pionierul sau zona de referință culturală pentru turismul din Republica Moldova, precum și evenimente, festivaluri care ridică interesul față și oferă un produs turistic atractiv și centre informaționale. Aș vrea aici să remarc despre primul centru informațional deschis la Chișinău, în parteneriat cu, gestionat de Antrim, în parteneriat cu Primăria Chișinău, care a primit, cred că, vreo 17-18 mii de turiști până acum și este un centru informațional turistic dezvoltat în corespundere cu cele mai bune practici internaționale. Programele noastre țin de dezvoltarea industriei de turism, țin de ruta vitivinicolă sau vinul Moldovei. Hospitality Plus este un program de dezvoltare pentru tur operatori, agenții de turism, un program de startup, aș spune eu, în domeniul de ospitalitate. Startup Tourism Moldova, care mai recent se focusează pe trendurile de digitalizare și e-commerce, și redescoperă aventura sub leitmotivul fii oaspetele nostru, pentru că turismul de aventură și experiențele, turistul merge în zona rurală, se cazează, dar întreabă cu ce să mă ocup, ce ocupație aș avea ca să stau nu doar 4 ore, dar să stau 1, 2, 3 zile în zona rurală. Am să dau un exemplu mai recent, pentru că mulți moldoveni au început să exploreze destinațiile în afara Chișinăului, chiar și în cadrul campaniilor de promovare care încurajează să ne descoperim țara.
Însă ce vedem? Vedem așa un fenomen că am mers în zona rurală, am făcut un pic de hiking, dar nu lăsăm niciun ban, deci nu cheltuim acești bani în zona turistică care am vizitat-o. Iată, acest fenomen de, noi numim monetizarea turismului pentru comunitățile rurale, ăsta trebuie să fie un obiectiv al nostru comun. Și aici ne focusăm eforturile. Ori experiențele din zona rurală, disponibilitatea cazărilor, ar încuraja moldovenii și turiștii străini să meargă nu doar pe câteva ore, fără a cheltui ceva în zona rurală, dar să se cazeze, să aibă și o experiență de ciclism sau experiență de kayaking sau experiență, un masterclass de gătit, cheltuind bani în zona rurală și lăsând acești bani în comunitate. În total avem iarăși 41 de vinării asistate în turism, 35 de pensiuni rurale care sunt în diferite faze de inovare sau de reconstrucție. Noi am observat că în momentul în care pensiunile se reconstruiesc conform standardelor și așteptărilor turistului străin, pentru că trebuie să existe un confort minim și un decor care să evite partea de kitsch, un decor autentic, un decor tradițional, noi am observat că vânzările acestor pensiuni cresc cu, se dublează, cresc cu 50% și mai mult după această renovare. Asta ne spune elocvent noile pensiuni care au apărut în zona Orcheiului Vechi, dar și după reconstrucție, de exemplu, la Lalova, sau pensiunea nouă de la Palanca, care s-a lansat în zona Ștefan Vodă. Am dezvoltat 16 itinerarii și rute turistice, pentru că turiștii au nevoie de acces la informații. Trebuie să combinăm aceste pachete și itinerarii. Și avem, după cum a menționat și doamna Frolov, 51 de membri ai Antrim. Este un mare succes ca să avem asocierea sectorului privat în cadrul Antrim. Cum realizăm noi aceste programe? Noi avem un mecanism complex, 360 de grade de asistență, pentru că am observat, dacă dăm, deci da, noi putem să dăm consultanță acestor pensiuni și vinării, cum să se dezvolte, dar nu e suficient. Noi combinăm consultanța și expertiza cu un mecanism de granturi. Avem granturi de care cofinanțează de la 40% la 60% din volumul investiției și încurajează cu investiții din partea proprietarului vinăriei sau pensiunii. Cel mai important este că asistența tehnică ține de design, arhitectură, asistență la startup, planificarea strategică, dar și noi continuăm după lansarea pensiunii, după reconstrucție, ca să integrăm pensiunea pe site-uri gen TripAdvisor, să le facem website-uri, să le facem imagini bune, calitative, care să reprezinte în spațiu digital și să încadrăm în campaniile de marketing și promovare. Vreau să subliniez că nu trebuie să subestimăm marketingul și promovarea. Din experiența noastră, chiar și în perioada COVID, dacă am promovat pensiunile și vinăriile, au putut să-și restabilească 25, 30, 40% din vânzări. Acele agropensiuni care și-au redeschis, sunt 5 sau 6 la număr în perioada de COVID, sunt fully booked, deci au rezervări, există interes din partea turiștilor, doar că trebuie să o facem atent cu respectarea regulilor sanitare și de siguranță. În această hartă avem ilustrativ zonele turistice o cartografiere pe care noi ne concentrăm. Noi avem un leitmotiv. Noi nu putem din start face toată Moldova o zonă turistică. Less is more, sau cum spun partenerii noștri donatori, mai puțin și mai calitativ este mai bine. Deci pentru Moldova este important să ne focusăm. Noi ne concentrăm pe zona de centru, care corespunde și cu zona vitivinicolă centru, la o rază de 30-40 de minute în jurul Chișinăului. În dreapta, sau cu albastru, sunt pensiunile rurale și cu roșu sunt și bordeaux sunt vinăriile. Zona Ștefan Vodă
și zona de sud a Moldovei, unde avem, începând cu, deci cu vinăriile noi, deschise sau spre deschidere, gen Pautor, Gitana, sunt zone noi vitivinicole, dar până la lacul Beleu, în zona de sud a Moldovei. Este important acest model hub and spoke de care s-a vorbit și anterior în cadrul conferinței. În turism, noi nu suntem concurenți, noi suntem parteneri. Trebuie să fim mai mulți grămadă. Ăsta este modelul hub and spoke. Sau trebuie să avem o așa numită ancoră, care este centrală, de exemplu, în castel vitivinicol și în jur sunt mai multe pensiuni. Sau trebuie să fie o zonă deci, culturală, zicem cum este Orcheiul Vechi, și în jur avem mai multe pensiuni. Astfel, noi facem un fel de oază turistică în care avem o masă critică de produs și de interes pentru acești turiști. De exemplu, în zona Ștefan Vodă poți acum să explorezi 10-11 vinării și ai cu ce să te ocupi 2-3 zile, nu doar și este un interes sporit a turiștilor ca să facă această călătorie și în final beneficiază toată lumea. Mai recent am lansat rutele de biking, de ciclism, kayaking, birdwatching sau privirea păsărilor, oienoturism. Astea sunt, este așa numitul soft adventure travel sau turismul de aventură ușoară, care este în trend nu doar în Europa de Vest, la turiștii aceștia din Europa, dar și la turiștii din Republica Moldova. Cea mai lungă, apropo, rută de ciclism, am lansat-o câteva zile în urmă, împreună cu noi rute de kayaking. Clar că COVID-ul ne-a impactat pe toți. Noi am estimat o pierdere a vânzărilor mare. Nu știu, am aici o cifră, o enunțăm sau nu, dar noi presupunem că pierderile de vânzări s-ar putea însuma până de la 65 la 85% scăderea vânzărilor, care ar putea să constituie niște pierderi de 300-350 de milioane de dolari total în turism pentru 2021. A 7-5 milioane sunt doar pierderile directe pentru turism receptor, asta sunt estimarea monetară a anulărilor vânzărilor. Ce facem noi în contextul crizei? Clar că ne adaptăm în strategia, trebuie să fim mai digitali, mai mobili, mai aproape de casă și să lucrăm împreună. Pentru noi este important ca turismul rural, acele investiții, să securizăm investițiile în pensiuni și în vânării, să nu avem falimente la nivel de tur operatori, la nivel de pensiuni rurale. Colegii noștri, donatorii noștri ne-au contactat chiar în primele zile după COVID și foarte simplu ne-au spus că noi nu vrem ca pensiuni ca Vila Roz din Orcheiul Vechi să dea faliment. Ele sunt foarte importante pentru ecosistemul de turism și reprezintă motivul din care donatorii susțin industria de turism, pentru că ne dorim o bunăstare a comunităților rurale în final. Vrem să aducem oferta turistică în spațiu digital. Avem 18 website-uri care le dezvoltăm pentru pensiunile rurale. Integrăm plugin-uri care țin de rezervare online. Turistul acum este lenos, ar vrea să facă un search online și să facă o rezervare directă la pensiuni. Nu mai vrea să mai este și o tendință că nu mai vor să meargă prin site-uri suplimentare care fac rezervări pentru anumite pensiuni. Vor să contacteze la direct cu pensiunile și vinăriile. Aici avem și niște inovații care sunt realizate în parteneriat cu Castel Mimi, cu Chateau Vartele și cu Milești, care vor permite rezervarea la direct a tururilor vinicole. Avem inovații și la capitolul de marketing digital. Este foarte important să nu ne pierdem din spațiul virtual. Chiar imediat după COVID am relansat promovarea tururilor virtuale și redescoperă Moldova în spațiul virtual, cu un trafic foarte mare la site-ul moldova.travel, pentru că e important să ținem consumatorul, turistul curios, chiar dacă nu iese din casă și nu ia aceste călătorii, dar să nu uite că aceste destinații sunt disponibile. În speță ne-am axat pe turiștii regionali din România, Ucraina, Polonia, pentru că ei sunt
consumatorii noștri în 2021 și 2022 imediați. Nu pot să nu menționez parteneriatul strategic cu Agenția de Investiții în campania Ne-am Pornit, care a fost realizată la inițiativa Agenției de Investiții și la care ne-am alăturat să o realizăm împreună, dar și campanii cu vloggeri și influenceri care ajung la microcomunități, Redescoperă Moldova, Let Me Walk Moldova și altele. Abilitățile digitale și lucru cu industria. E foarte important să ne ținem acum împreună. Noi continuăm să rămânem partenerul strategic al Antrim, care îl vedem un lider de dialog în dialogul public-privat. Antrim ține mâna pe puls ca asociații de business și poate să comunice guvernului și donatorilor în regim real cum se simte business-ul, ce preocupări are, ce viziuni are și cum putem să ajutăm business-ul. Am realizat împreună ghidul de recomandări practici pentru că preocuparea principală este să redeschidem destinațiile, să redeschidem turismul, dar într-un mod sigur pentru turiști. Avem acest ghid cu recomandări sanitare pentru redeschiderea pensiunilor și a site-urilor turistice, care a fost avizat, realizat în conformitate cu bune practici internaționale a UNWTO și World Health Organization, dar și avizat de Ministerul Sănătății. Totuși, avem solicitări de îmbunătățire a produsului turistic, în special în perioada pandemiei și post-pandemie. Noi am dotat suplimentar pensiunile beneficiarii noștri cu biciclete, hamacuri pentru a stimula acest turism slow sau turism încet, care menține și distanțarea socială, turismul de escapadă și acel turism de aventură ușoară. Aici vedeți câteva exemple de dotări suplimentare. Ce facem noi mai departe și unde se va focusa asistența proiectului de competitivitate? Clar că este foarte important să continuăm dezvoltarea de produs, adaptarea produsului turistic și aici ne vom focusa în continuare eforturile. Sub brandul național Pumul Vieții, brandul turistic, noi vedem ca o moștenire, un legacy, o moștenire majoră pentru continuitatea promovării la nivel local și nivel internațional a Moldovei ca destinație turistică. Dar nu mai puțin important este continuitatea reformei mediului de afaceri, pentru că avem o legislație moștenită din era sovietică și învechită. Aș vrea încă o dată să remarc suportul Ministerului Economiei și a Guvernului, împreună cu care implementăm prevederile cărții albe. În iunie am avut modificările, îmbunătățirile la legislația de turism și în speță introducerea patentei. Acum lucrăm cu Ministerul la un ghid pentru afaceri, pentru aplicarea noilor îmbunătățiri legislative, care ușurează regimul fiscal, pentru, în special pentru întreprinderi micro și mici din domeniul de turism. Aici noi vedem potențialul foarte mare. Și, nu în ultimul rând, noua strategie de turism 2025, care a fost integral adaptată la realitățile COVID-ului. Și se află acum, să sperăm noi, de săptămâna viitoare în avizare publică și în curând va fi adoptată de guvern și va seta viziunea pentru dezvoltarea industriei până în 2025. Vreau să menționez pe final că principiul turismul este despre agilitate. Noi trebuie să fim agili, trebuie să ne adaptăm, trebuie să punem accent pe turismul sustenabil, un turism care are grijă de mediul înconjurător, de comunitate, de cultură și, nu în ultimul rând, pilonul de digitalizare și e-comerț trebuie să fim în spațiu digital. Aceștia trei piloni probabil că ne vor asigura recuperarea în perioada de post-COVID. Încă o dată vă mulțumesc foarte mult. Proiectul de competitivitate de Moldova vă rămâne alături ca partener strategic, ca vizionar, ca partener de dezvoltare, atât la nivel de guvern, cât la nivel de mediu asociativ și la nivel de business. Doamna minister, vă mulțumim foarte mult pentru activitatea dumneavoastră
extrem de valoroasă pentru industria turismului. Vreau să reamintesc tuturor participanților online la această sesiune să adreseze întrebări către toți speakerii noștri, pentru că la sfârșit vom rezerva timp special ca să încercăm să răspundem la toate întrebările voastre. Și o să trecem la etapa următoare a panelului de astăzi. O invităm pe doamna Veronica Arpintin, manager principal pentru consultanță pentru micul business Baird Moldova, manager al echipei consultanță pentru micul business al Băncii Europene pentru Reconstrucție și Dezvoltare Baird în Moldova, care timp de 15 ani a susținut sute de întreprinderi prin facilitarea accesului la consultanță locală, expertiză internațională și transfer de know-how. Promovează accesul întreprinderilor la inovații, eficiență energetică, tehnologii digitale. Am vrea să mulțumim pe această cale încă o dată pentru susținerea în organizarea acestui forum util și necesar industriei, dar și pentru deschiderea pentru ulterioarele colaborări. Doamna Arpintin, vă rugăm frumos! Victoria, bună ziua! Bună ziua, stimată audiență! Mă bucur să vă salut, deși sunt pe roți, din cauza capacității limitate a internetului în zona unde locuiesc. Eu vreau să mulțumesc foarte mult Antrimului pentru organizarea acestui eveniment. Vă rog să acceptați sincere felicitări, deoarece toate panelurile de prima zi, a doua zi au fost foarte interesante și sunteți super bravo ca și reprezentanții industriei. Totodată vroiam să o mulțumesc și pe Doina pentru prezentarea și pentru lucru care s-a făcut, pentru pomul vieții în care sper fiecare din noi se regăsească, eu mă regăsesc, și toate celelalte activități complexe și abordarea profesională în dezvoltarea acestui sector care este organizat de către proiectul respectiv. Și nu în ultimul rând vreau să salut cu cuvinte speciale pe doamna Iulia Costin și pe doamna Rodica Verdeniuc, care vor vorbi astăzi despre activitatea sa și care sunt la fel susținătoare foarte active a întreprinderilor din Republica Moldova, inclusiv și din domeniul privat, inclusiv și din domeniul turismului. Deci, stimată audiență, colegii mei îmi spun că acum la moment suntem urmăriți de aproximativ de 400 de persoane. Cred că acest interes este o dovadă mare a posibilităților care nu sunt la moment exploatate de către Republica Moldova. Și deși se face foarte mult în acest sens, este un loc și pentru mai mult. Aici venim și noi care susținem întreprinderi din Republica Moldova prin diferite programe. Astăzi vorbim, eu reprezint BERD, Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare, administrez echipa de susținere a micului business, mulți ne cunosc ca BAS Moldova. Noi nu avem programe dedicate pe anumite sectoare, susținem toate companiile, indiferent de sectorul în care activează, dar astăzi doresc să vorbesc despre sectorul turismului. Și nu în ultimul rând vreau să mulțumesc donatorilor noștri, Uniunii Europene, în Republica Moldova, Ambasadei Suediei, Inițiativei Centrale Europene, precum și Guvernului Coreei, care susține acest program prin fondul de impact a BERD. Ana, dacă e posibil următorul slajd, mersi mult. Deci, colegi, ce vroiam să vă spun? Fiecare din noi, acum ne aflăm într-o perioadă de transformare, care se vorbește că va fi similar, de ce nu și cu război din secolul trecut, când toată lumea s-a divizat și toate evenimentele și activități până la război și după război. Sau putem compara criza prin care trecem și cu apariția electricității, atunci când au fost foarte multe discuții și vorbe despre dispariția anumitor profesii, despre dificultățile care vor fi întâmpinate în sectorurile, în sectoare tradiționale, etc.
Deci, la moment mergem printr-un proces de transformare care este foarte dureros și vorbesc foarte deschis cu voi, este o situație destul de dificilă. Noi fiecare zi vedem bilanțurile contabile a companiilor care depun cereri de finanțare și aceste bilanțuri nu sunt cele mai promițătoare. Totodată să nu uităm că noi suntem cei care putem porni o schimbare și inițiativa aceasta privată a susținut dezvoltarea diferitor state și trecerea prin diferite crize, inclusiv și criza din începutul secolului trecut din Statele Unite ale Americii și foarte multe altele. Vroiam să vă atenționez că în activitatea BERT în Moldova, care este cunoscută și ca o activitate investițională, o atenție deosebită acordăm aspectelor de digitalizare, cum în engleză spune going green, de a face întreprinderile mai verde și mai inclusive, ca aceste întreprinderi să fie mai sustenabile și mai competitive pe plan internațional. Și aici, corect a vorbit Doina, în comparație cu alte companii, nu poți dezvolta din sectorul turism, dar o singură afacere, o singură companie, pentru că asta e specificul sectorului. Vroiam să vă dau câteva exemple din proiecte care au fost susținute, dar pentru a vă încuraja să aplicați la asistența BERT și nu numai, pentru a vă încuraja să vă gândiți la schimbările sau ajustările care le puteți implementa în afacerea voastră. Eu te rog foarte mult, următorul slide. Așa, mersi mult. Am calculat că în ultimii 5 ani am susținut 34 de proiecte din zona turismului, dintre care o treime de proiecte au fost în domeniul marketing, o treime de proiecte au fost în zona IT, ce ținea mai mult de operațiuni, optimizarea operațiunilor, și o treime de proiecte s-a referit la eficiența energetică, deci lucrări de proiectare, de exemplu cu instalarea anumitor, utilizarea surselor netradiționale de energie sau optimizarea utilizării resurselor energetice și apei în cadrul diferitor hotele, pensiuni și alte obiecte de infrastructură. Deci, în comparație cu toate celelalte proiecte și industrii cu care lucrăm, cum am spus de la început, lucrăm cu companii din diferite sectoare, de la agricultură până la producerea și tehnologii performante. Aș vrea să spun că companii din domeniul turismului n-au aplicat și n-au fost susținute în domeniul de planificare de afacere, în domeniul de dezvoltare a afacerii, ceea ce ne vorbește și despre maturizarea sectorului. Deci aici, la fel, avem de lucrat, mai ales acum, este momentul potrivit să ne gândim despre cum merge mai departe. Cred că și beneficiara programului nostru, Cristina Frolov, președinta Antrim, va vorbi astăzi despre transformările prin care trece, care probabil nu sunt și destul de dureroase sau complicate, dar vreau să mă axez la câteva exemple din cererile de finanțare care sunt acum în procesare de către BERT. Bineînțeles, cum a vorbit Doina, este important să ne conectăm la rețea internațională și să fim comozi în bronare, în rezervarea pensiunilor și localurilor. Aici, de asemenea, avem câteva cereri de finanțare, ceea ce ne bucură destul de mult. Totodată, la moment, nu se solicită optimizarea ce ține de zona IT, cum ar fi softuri speciale sau soluții speciale pentru hotele, pentru administrarea lor sau pentru lucru cu clienți, ceea ce vorbește despre faptul că resursele sunt foarte limitate și sunt direcționate la moment spre vânzări în zona marketing. Totodată avem câteva cereri din zona eficiență energetică sau eficiență resurselor,
ceea ce la fel vorbește despre interesul companiei spre economisirea resurselor, despre moda sau trendul de a fi green, deci de a fi și de a comunica aceasta în companiile de comunicare a companiilor că apa se folosește foarte eficient sau sunt economisite resursele energetice, ceea ce este foarte important și pentru anumit tip de turiști, iarăși despre care au vorbit și Doina și vorbitorii panelului de ieri, de a doua și a prima zi, de fapt, a evenimentului de azi. În acest context, ca să nu vă rețin mult, doresc să concluzionez următoarele. Toate povară, să spunem așa, a dezvoltării fiecărui afaceri și toate succesele acestuia depind de fondatorii sau liderii acestor afaceri. Deci sunteți cei care generează aceste idei și care le implementează și care le mișcă. Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare este la disponibilitatea dumneavoastră pentru a asista în implementarea proiectelor complexe în diferite domenii. Cum am spus de la început, se oferă granturi pentru servicii de consultanță și consultanții care sunt selectați de către clienți, de către companii care aplică, pentru proiectele care le sunt interesate și această asistență directă financiară se efectuează cu sprijinul Uniunii Europene, Suediei, Central European Initiative și Guvernului Coreei, cărora le mulțumim foarte mult. Totodată, la moment, lucrăm cu Antrim la un program de mentorat care sper va fi cristalizat și anunțat în curând și sperăm că acest program de mentorat va veni cu un sprijin adițional la ce facem noi la moment, ce face echipa Doinei Nistor, am văzut câte multe lucruri frumoase sunt implementate de ei, complementând efortul ODIM-ului, care la fel sunt foarte activi și au și instrumente financiare, despre care probabil va vorbi și Iulia un pic anterior, și MIEPO, care de asemenea este un jucător foarte important în susținerea turismului și promovarea acestuia pe plan internațional. Colegi tuturor, vă mulțumesc foarte mult. Dacă vor fi întrebări, revenim la finalul ședinței. Victoria? Doamna Arpintin, vă mulțumim foarte, foarte mult și pentru feedback-ul despre a treia zi de forum, pentru că, bineînțeles că se discută, se urmărește, deja cunoaștem un feedback enorm din prima și a doua zi, cu atât mai mult auzit din partea dumneavoastră, ne face onoare și plăcere. Vă mulțumim pentru aprecieri, vă mulțumim pentru suport și pentru continuitate din numele membrilor Antrim și din numele întregii industrie a turismului, pentru că sunt toți cu ochii pe noi acum, ca să afle soluții directe de la cei mai valoroși speakeri și parteneri. Vă mulțumim încă o dată și continuăm sesiunea. Am plăcerea să prezint următorul speaker al panelului de astăzi. Este vorba de Rodica Verbeniuc, care este directorul general al Agenției de Investiții din Moldova. Agenția își propune să contribuie la progresul economic al Republicii Moldova, investind în promovarea brandului de țară, în creșterea investițiilor străine directe și fiind în căutare de noi piețe de export, în fortificarea diplomației economice și în promovarea și susținerea industriei turismului din țară. Odată cu instalarea pandemiei, eforturile noastre de colaborare pentru redresarea domeniului turistic s-au amplificat, precum susținerea campaniei Ne-am pornit și dialogul comun pe platforma Pastila după COVID-19. Doamna Verbeniuc, vă ofer cuvântul în continuare. Bună ziua tuturor, stimate colege, pentru că turismul în Republica Moldova văd că are o față foarte feminină, tocmai de asta este și foarte multă pasiune în tot ceea ce se prezintă. Stimată audiență, pentru mine este o mare onoare să accept această invitație de a participa în calitate de speaker la un forum mult așteptat și mult dorit. Încă era planificat, țin minte, în planul de acțiune, era tot planificat încă de anul trecut, ne-l doream în format fizic, dar iată că acest impact major pe care l-a adus pandemia, de fapt, a schimbat cardinal lucrurile și ne-am obișnuit deja cu aceste întrevederi online,
care s-au adeverit a fi și foarte eficiente, dar în același timp ne-au adus și posibilitatea să extindem, de fapt, și numărul speakerilor care sunt antrenați în aceste evenimente, odată ce dispar barierele financiare de călătorie, de organizare. Și uite că în problemele cu care ne confruntăm, de fapt, am reușit să găsim și părțile pozitive. Eu cred că numărul de online-uri pe cap de locuitor este mult mai mare. Tocmai de asta este foarte important să punem accent pe această relevanță de conținut, care tocmai din această perspectivă vreau să felicit organizatorii evenimentului și să le mulțumesc pentru un eveniment atât de relevant și atât de util pentru auditoriu și pentru noi toți cei care lucrăm în domeniul promovării turismului. Precum știți, Agenția de Investiții, care a fost, s-a creat prin reorganizarea cu 2 ani de zile, a preluat din partea Agenției Turismului, a preluat mandatul de promovare și de susținere a capacităților de dezvoltare a industriei. Tocmai pe partea de acest mandat, noi și am încercat să integrăm tot ce înseamnă sectorul turistic, să-l ridicăm la nivel de sector strategic, sector economic strategic al țării. Pentru că anterior, precum știți, există strategia națională de atragere a investițiilor și promovarea exporturilor și această strategie oarecum nu integra în acele domenii strategice care au fost identificate pentru Republica Moldova, nu presupunea și sectorul turistic, care avea cumva o strategie separată. Ori datorită acestor schimbări de tranziție, deloc ușoare, vreau să vă spun, totuși s-a reușit să ridice domeniul turismului în agenda strategică a țării și s-a reușit să se intervine, hai să zic, mai intens pe mai multe domenii, tocmai pentru că acest sector, într-adevăr, s-a maturizat pe zi ce trece, s-a maturizat și este pregătit, de fapt, pentru a trece la următorul upgrade. Eu voi încerca să fac și eu un share al prezentării și am nevoie de o confirmare că se vede totul bine pe ecran. Da, se vede. Așa, acum cred. Și înainte de a trece la o succintă prezentare, eu vreau să reiterez, de fapt, acele mesaje care au fost deja lansate de către doamna Doina Nistor și de către Veronica Arpentin, de cât este de important tot ce povestim noi sau despre toate lucrurile pe care le abordăm, de cât este de importantă colaborarea. Noi, într-adevăr, nu suntem într-un domeniu de concurență, suntem într-un domeniu de colaborare, de conjugare a eforturilor, de a complementa acele inițiative, pentru că doar în asemenea mod putem să realizăm niște lucruri de impact, într-adevăr, pentru că fiecare actor își are partea lui de a pune umărul la ceva mare pentru a schimba, într-adevăr, tabloul general al țării în acest aspect. Și odată ce tot s-a menționat despre pomul vieții, brandul de țară, care a fost lansat acum 5 ani de zile drept un brand turistic, prin preluarea administrării acestui brand, vreau să vă spun că am reușit să integrăm oferta turistică nu doar în prezentarea de țară, dar și în prezentarea, în oferta economică și oferta investițională a țării, am integrat oferta turistică. Și pomul vieții ca brand a fost prezentat nu doar la expozițiile internaționale sectoriale care țin nemijlocit de sectorul turistic, dar în asemenea mod a fost prezent în circa 40 de platforme internaționale și atunci când vorbim despre investiții sau despre export, întotdeauna menționăm și prezentăm separat și domeniul turistic, tocmai pentru că vedem foarte importantă această conlucrare pentru o dezvoltare durabilă și sustenabilă despre care a fost menționat. Sunt foarte importante inclusiv și acele proiecte de dezvoltare de infrastructură de care Republica Moldova are mare nevoie pentru a progresa pe acest teren.
și inclusiv expoziția Dubai Expo, care este contramandată pentru anul viitor, are un pavilion separat dedicat sectorului turistic Discover Moldova, tocmai pentru a prezenta Moldova ca destinație turistică, inclusiv pe platformele internaționale, indiferent în ce țară acestea au loc. Viața noastră s-a împărțit minim în două etape, perioada de până la COVID și după pandemie, pentru a face această legătură de activitate care oricum este sistată pentru o anumită perioadă, suntem foarte siguri, dar va fi preluată și va continua, sperăm noi, către sfârșitul acestui an sau către anul viitor. Este una din activități, este activitatea expozițională internațională în care Agenția de Investiții împreună cu partenerii de dezvoltare și cu nemijlocit cu mediul asociativ asigură participarea Republicii Moldova pentru a prezenta oferta turistică și a conecta de fapt actorii din industrie cu potențialii prestatori de servicii turistice din alte țări. În cadrul acestor expoziții am reușit să ne prezentăm în cadrul a patru expoziții foarte importante și una dintre pe care vreau să le menționez este Matka Nordic Travel, pentru că a fost o primă încercare, o premieră pentru Republica Moldova de a se poziționa pe piețele din Europa de Nord, pe piețele scandinave, o expoziție care a avut un mare succes, dar și o campanie de post-promovare după participarea Republicii Moldova acolo. Și după cum vedeți, bugetul cofinanțat de către Agenția de Investiții a constituit peste 1 milion de lei. Mai ne rămâne încă o expoziție care încă o păstrăm în planul de acțiuni pentru acest an. Este vorba despre expoziția de la Varșovia, care este pe final de toamnă. Și reiterez, deci noi urmărim de fapt cum se derulează activitatea expozițională, dar reiterez apelul către cei interesați că această expoziție prin acord de grant este leading-ul este de către Antrim, ceea ce înseamnă că toți prestatorii de servicii turistice care își propun sau sunt interesați de o participare pot beneficia de aceasta prin înregistrare, prin adresare directă către Antrim. Pentru anul viitor urmează să lansăm acel call pentru granturi mai către final de an, în momentul în care vom cunoaște mai bine cum stau realitățile, dar vă informez că în planul nostru de acțiuni pentru anul viitor am și bugetat anumite participări și la acest aspect. O altă direcție de activitate la care ținem foarte mult este contribuția pentru dezvoltarea capacităților în industria turistică și vorbim despre acele ateliere de lucru prin care încercăm să contribuim la creșterea de capacități și respectiv a competitivității în prestarea serviciilor. Ne referim nemijlocit la, au fost două ateliere cu care am ieșit din Chișinău în regiuni, considerând că este foarte important deja să integrăm și să diseminăm aceste bune practici în regiunile Republicii Moldova. Au avut loc atelierele la Bălți și Comrat și aici am antrenat acei ghizi care au fost certificați de către Organizația Internațională, Federația Internațională a Ghizilor în Turism, realizată iarăși prin suportul Antrimului, care au participat la aceste ateliere și pe care ne le propunem și pentru anul viitor, cred că să le transpunem în măsura situației, le vom transpune ori pe platformă digitală, ori vom încerca să revenim la acel format mai interactiv fizic. Organizarea de mese rotunde, care sunt mai specifice și mai focusate pe anumite piețe, în funcție de piețele strategice către care ne orientăm și ne propunem o promovare, ne propunem o dezvoltare de relație pentru a promova Republica Moldova drept destinație turistică, dar și de a contribui la acest schimb sau creșterea fluxului de turiști străini pentru un turism receptor, sunt organizarea acestor mese rotunde cu diversi actori de pe diferite piețe. Pe ultima sută de metri au fost realizate două
mese rotunde de acest fel în Republica Moldova și în Federația Rusă, care au adunat la masa de discuții prestatorii de servicii din industrie. Și un eveniment foarte frumos, cu drag l-am susținut, mi-ar place să avem mai multe inițiative similare, pentru că aceste inițiative într-adevăr se transformă în persoanele participante la aceste inițiative devin ambasadori reali, ambasadori care promovează alături de noi, complementează eforturile de promovare a Republicii Moldova pe extern. E vorba de evenimentul Wine Lovers, o comunitate internațională în care au fost găzduiți aici în Republica Moldova circa 23 de participanți și pe această cale încă o dată vreau să menționez cât de importantă este conlucrarea cu mediul asociativ. În cazul dat a fost Wine Tours care a administrat și a câștigat această a derulat această inițiativă aici, care a generat și o foarte bună promovare ulterioară post eveniment. Cum ziceam, pandemia a pus pe toată lumea să-și regândească activitățile, strategiile și, în primul rând, lucrurile care, deci, indiferent de evenimentul, webinarul la care am participat, că e vorba de investiții, că e vorba de exporturi, că e vorba de turism, toată lumea a vorbit pe cât este de important să ne refocusăm în activitățile, în planurile noastre de activități, către comunicare, promovare și marketing. Sunt acele direcții absolut imperative în acest context pentru a putea nu doar să ne ținem pe o linie de plutire, dar și pentru a ne lansa acea ancoră pentru o dezvoltare ulterioară. Și Agenția de Investiții și-a revizuit, bineînțeles, întregul plan de activități atât pe anul în curs, încercând să își reseteze focusurile sau targetul în activitățile dedicate sectorului, acestea fiind practic separate pe patru piloni majori. Primul, comunicarea și interacțiunea foarte intensă cu mediul asociativ și cu instituțiile statului, factorii de decizie, și aici nu pot să nu menționez Ministerul Economiei, Consiliul Economic pe lângă primul ministru, dar și nu în ultimul rând s-a reușit crearea, în baza faptului că am creat un grup de lucru la inițiativa agenției, dar în care participă mediul asociativ nu doar din, deci și turism receptor, dar și turism emițător ca parte a acestui grup de lucru, inclusiv Asociația Măr. Am încercat, deci, practic, să adunăm absolut toți actorii viabili din domeniu pentru a încerca să identificăm acele dificultăți, dar și să venim cu niște sugestii sau soluții, propuneri care ulterior au fost împărtășite guvernului și care s-au materializat în ultimă instanță în niște inițiative foarte concrete, au fost operate inclusiv niște modificări la legislație. Menționase Doina despre faptul introducerii patentei, un moment foarte așteptat de sector. Un altă inițiativă destul de importantă pentru turismul emițător, care, iarăși, din cauza restricțiilor impuse chiar din primele zile, odată cu închiderea de frontiere, anulările de vacanță, s-a simțit necesitatea imperativă de a modifica acele norme care impuneau obligativitatea agențiilor de turism să facă ramburs de bani în perioada de 2 săptămâni, o perioadă absolut inacceptabilă și imposibilă, de fapt, de a se conforma acesteia. Respectiv, acest termen pentru rambursarea banilor pentru pachetele de vacanță neutilizate, anulate sau contramandate a fost extins substanțial după practica țărilor vecine și nu în ultimul rând s-a obținut și posibilitatea de a oferi
opțiuni alternative de a schimba, de fapt, destinația pachetelor de vacanță sau conținutul acestora, pentru ca toți cei care au și-au procurat vacanțele din timp să aibă posibilitatea unei noi opțiuni de replanificare. O altă direcție strategică care va fi preluată și pentru nu doar anul viitor, deci o vedem drept o direcție strategică în dezvoltarea sectorului, este transformarea digitală, despre care a fost menționat. Și tocmai aici chiar sunt foarte bucuroasă de inițiativa lansată prin intermediul proiectului de competitivitate, dar și a Centrului de Industrii Creative, CORE. E vorba despre proiectul Go Online, un proiect prin care antreprenorii beneficiază de fapt de acel suport minim digital, de primul kit digital care permite o integrare la lanțul economic, dacă doriți, global. Este un prim pas în această activitate de transformare. Un proiect în care deja sunt beneficiari atât din domeniul agroturism cât și din sectorul curat turistic. Îl vedem unul foarte eficient și ne-am propus chiar să extindem bugetul, inclusiv în acest an. Noi deja am alocat 200.000 de lei, dar ne propunem dublarea bugetului pentru a oferi posibilitatea cât mai multor antreprenori să beneficieze de această posibilitate. O altă direcție strategică este promovarea online, care a devenit una imperativă. Atât în perioada de izolare totală, am încercat să promovăm inițiativele de ghidaj virtual, inițiativele de a promova niște emisiuni, niște spoturi care au fost realizate anterior, dar în această perioadă le-am reiterat tocmai pentru a menține atât viu interesul față de domeniu, dar și pentru a menține Republica Moldova ca destinație turistică în spațiu online internațional. Și nu în ultimul rând, am avut o conlucrare foarte intensă, necunoscută anterior, cu Organizația Mondială a Turismului, în care Republica Moldova este membra acestei organizații din 2002, însă, iată, doar pe parcursul ultimilor 2 ani s-a reușit o activitate foarte intensă și la partea de activități concrete. Pentru anul 2020, Republica Moldova câștigase, de fapt a fost desemnată să beneficieze de un proiect finanțat de guvernul Estoniei, un proiect de susținere a femeilor din turismul rural, pe care din cauza pandemiei l-am contramandat pentru o perioadă în care va fi posibilă circulația, dar este un rezultat, hai să zic, un rezultat al acelei activități și interconectări pe care o avem cu dumnealor. Și nu în ultimul rând, o lecție învățată este exact acea situație în care o problemă, de fapt, generează și niște soluții care pot deschide niște porți noi pentru o dezvoltare neașteptată. Este vorba despre focusul și targetul pentru turismul intern. Pentru că Republica Moldova, ca și structură internă a acestui sector, știți foarte bine, istoric vorbind, a fost orientată cu precădere pentru un turism emițător. Circa 83% din întreaga piață turistică este orientată pentru turism emițător, 6%, circa 6% turism receptor. Și practic nu a fost creată această obișnuință ca cetățenii Republicii Moldova să își cunoască propria țară, să o descopere, să își petreacă mini-vacanțele sau vacanțele aici în țară, în felul ăsta, contribuind de fapt și la dezvoltarea sectorului, la articularea, la conturarea ofertelor locale, produselor turistice și în ultimă instanță la susținerea, de fapt, actorilor din acest sector. Tocmai din această constrângere s-a și născut inițiativa campaniei naționale de promovare și susținere
campania Ne-am pornit protejați, care este în derulare actualmente. Vreau să subliniez doar câteva inițiative de impact care au făcut diferență nu doar în Republica Moldova, mai degrabă au făcut diferență pe extern de această dată. Agenția de investiții cu mare drag a preluat două campanii globale lansate de Organizația Mondială a Turismului și este vorba de Healing Solutions Tourism Challenge, care își propunea elaborarea de soluții gata digitale, soluții de susținere a industriei la nivel global. Republica Moldova a fost printre cele 100 de țări participante cu 4 soluții, au fost aplicate la concurs prin 4 soluții foarte diferite. Nu am fost shortlistați pentru că în ultima instanță dintre peste 1000 de aplicații globale, doar 9 aplicații au fost selectate de un juriu foarte riguros ca fiind ready to go, deci soluții gata de implementare. Totuși a fost unica inițiativă la nivel global care a fost realizată în parteneriat cu mediul asociativ. Am lucrat foarte frumos cu TechWheel pentru promovarea participării Republicii Moldova în această campanie globală. O altă inițiativă s-a numit Turism în Gastronomie, gastronomia fiind iarăși unul din produsele turistice nu doar colorate, dar și cu un gust special care ne identifică și ne poate poziționa pe harta globală destinația autentică. În cadrul acestei campanii am conlucrat cu Asociația Măr și au fost 5 videouri, deci concursul consta în a filma o rețetă video, rețetă tradițională, pentru a o promova pe extern și iată vineria Poiana a venit cu o rețetă foarte deosebită, cu un video foarte frumos și ne-a poziționat la nivel global, Republica Moldova fiind promovată alături de alte 53 de țări ale lumii în această perioadă absolut dificilă pentru toată lumea. Conlucrarea la nivel internațional, precum spuneam, era foarte importantă, în special în lunile martie-aprilie, chiar la început, atunci când vorbeam despre acele protocoale sanitare, ghiduri de recomandări pentru o trecere sau pentru a elabora măsurile necesare de a contracara impactul adus de pandemie, un impact care a afectat sectorul turismului nu doar fiind primul sector, dar și fiind unul din sectoarele cele mai cu o lanț valoric cel mai extins, pentru că, pe cum bine se cunoaște, turismul generează de fapt alte 24 de sectoare și business-uri conexe și vorbim despre sistarea activității hoteliere, sistarea activității de distribuție, exporturi, importuri, practic cei din domeniul vitivinicol știu foarte bine pe cât de mult acest impact a fost resimțit și suportul în acest sens a fost unul de importanță majoră. Iată că acele instrucțiuni, deci cred că au fost vreo 3 ghiduri cu recomandări, instrucțiuni importante, elaborate de Organizația Mondială a Turismului în parteneriat cu Organizația Mondială a Sănătății, au fost diseminate și au slujit drept repere, au slujit drept documente de bază pentru inspirație în sensul pozitiv, pentru a prelua acele bune practici și a le putea integra, ca să ne raliem cumva la așteptările globale, pentru că chiar săptămâna trecută a avut loc pe platforma OMT, a avut loc adunarea Comitetului pentru Europa de Competitivitate în Turism, în care s-a vorbit foarte clar că se notifică o schimbare globală de trenduri. Unul inclusiv vor fi modificați indicatorii globali de evaluare a sectorului și de rating al țărilor drept destinații,
în care momentul protecției, siguranței personale, siguranța unei călătorii va deveni imperativ și va constitui unul din criteriile majore pentru cei care își vor planifica vacanțele și vor face această selecție în favoarea unei destinații sau alteia. Tocmai de aceea, aceste conlucrări și protocoale sanitare care au fost preluate drept surse de inspirație sunt foarte importante de a fi urmărite în continuare. O altă inițiativă importantă, alături de pastila de COVID, care au fost niște ateliere atât de importante, pentru că unul din primele au fost chiar în timpul izolării, când întreaga țară se afla în spațiu izolat acasă, erau foarte importante acele discuții, acel sharing de împărtășire de probleme, confruntare de situații în care ne aflam toți pe diferite segmente și era foarte important să începem atunci discuțiile despre cum, care sunt soluțiile mai viabile, care sunt experiențele pozitive prin care au trecut actorii din alte țări și în acest context inclusiv în sesiunile de Expert Morning, care de fapt sunt dedicate, sunt niște ateliere practice, dar dedicate antreprenorilor din Republica Moldova, exportatori pe diverse piețe, noi am integrat în aceste ședințe și speaker abordând sectorul turismului și sub acest aspect vizat ca și servicii de export. Am vorbit despre piața din Italia, pentru că Italia fiind una din piețele țintă strategice, în special pentru turismul vitivinicol, a fost una din piețele cu care exportatorii noștri au resimțit aceste impedimente. Am vorbit despre turism și în cazul Chinei. În cazul Rusiei am vorbit chiar despre un turism mais, un turism cu potențial mare de dezvoltare în care avem un interes vădit exprimat din partea Federației Ruse și o altă piață în care am atins acest subiect a fost Cehia. Precum am spus, era foarte importantă prezența și participarea Republicii Moldova la nivel internațional. Am făcut parte din reuniunea OMT a Comisiei pentru Europa, care a adunat pe platforma sa 40 de țări participante la cel mai înalt nivel. 27 de țări au prezentat la nivel de secretar de stat și miniștri a țărilor despre activitățile dumnealor în fiecare țară, activitățile preluate pentru redresarea situației și tot mai mult vorbim despre, la nivel internațional, tot mai mult vorbim despre aceeași comunicare și conjugare de eforturi. Este foarte clar că nu este suficient țara pe intern să-și redreseze legislația sau să implementeze anumite inițiative. Oricum, trăim într-o lume conectată și închiderea de frontiere sau restricțiile impuse, bineînțeles că ne condiționează și deciziile pe care le luăm noi. În acest sens, practic, la nivel săptămânal sau bisăptămânal, preluăm legătura prin intermediul misiunilor diplomatice prezente în alte misiuni diplomatice ale Republicii Moldova pe extern, preluăm informația actualizată cu privire la restricțiile sau viceversa, relansările care se operează pe diferite piețe. Urmărim Bulgaria, România, Turcia și așa mai departe, deci destinațiile tradiționale pentru Republica Moldova în cazul unui turism emițător, tocmai pentru a veni cu o informație viabilă în susținerea prestatorilor de servicii în acest domeniu, pentru a încerca să oferim acest suport informațional. Câteva cuvinte despre campania Ne-am pornit, că nu aș putea să o menționez. O campanie care s-a născut drept o măsură anti-COVID. O măsură care, de fapt, este o campanie care se aseamănă cu un avion pe care îl construim de mers. Ne planificam atunci în martie, când am început să-l conceptualizăm, să o lansăm
la final de aprilie în format fizic, însă situația este așa cum este la moment și atunci, pe parcurs, odată la 2-3 săptămâni, am tot ajustat elementele acestei campanii. Mă bucură faptul că COVID-ul, de fapt, a dat o lecție de o armonizare și o responsabilitate și o susținere nemaipomenită și neașteptată. Un răspuns atât de frumos din partea comunităților, din partea prestatorilor de servicii, din partea partenerilor. Deci, practic, a fost o posibilitate ca toți cei care, într-adevăr, și-au dorit să pună umărul la o inițiativă frumoasă, să aibă posibilitatea să o facă și rata de răspuns, rata de susținere a fost una peste așteptările noastre. Campania este în plină derulare, a fost lansată în spațiu online cu un concurs Art Challenge, care în 3 zile deja ne-a demonstrat că Republica Moldova este gata pentru a susține și pentru a se reorienta pentru un turism intern și scopul acestei campanii de fapt a fost să promovăm prin a redescoperi niște destinații, prin a identifica obiectivele turistice, destinațiile turistice insuficient promovate anterior, de care puțin cunoșteam, sincer vorbind, mai mult cunosc străinii care ne-au vizitat țara decât noi cetățenii acestei țări. Și atunci această campanie oferă posibilitatea de a ne redescoperi țara și a genera, a crește practic produsul intern și a crește fluxul turistic intern. Unul din rezultatele campaniei, care deja se resimte, sunt infrastructura supra-solicitată. Deci unul din răspunsurile campaniei este foarte clar, agropensiunile și infrastructurile de cazare pe care le are Republica Moldova la momentul dat nu mai face față solicitărilor. Noi, chiar echipa agenției săptămâna trecută era în căutare de o locație pentru un eveniment de team building și nu am mai găsit locuri de cazare, deci totul este rezervat până la final de octombrie. Ceea ce ne spune că, într-adevăr, cetățenii Republicii Moldova au răspuns apelului prin acțiune concretă și își doresc, într-adevăr, să fie parte din această campanie. Un element cardinal important al campaniei naționale a fost lansarea sondajului. Sondaj realizat în premieră pentru Republica Moldova privind așteptările moldovenilor de la turismul intern, de la produsele turistice interne, de la infrastructura turistică, de la agențiile de turism care oferă aceste produse și rezultatul campaniei, de fapt, atunci când au fost prezentate într-un eveniment live, a generat pe parcursul a 3 ore de prezentare și imediat după vizualizări de 39.000 de vizualizări. Deci o cifră, o premieră și asta pentru Republica Moldova, fapt care încă o dată confirmă pe cât este de relevant și pe cât este de actual, de interes sporit național, aș spune eu, subiectul de turism intern. Și sondajul, tot acest sondaj ne-a arătat că, de fapt, 2 din 3 respondenți, participanți în sondaj, preferă odihna activă, care iarăși vine în suportul produselor de turism de aventură sau soft turism, produse care deja le avem pe piață și care, prin diverse inițiative care au fost menționate și de Doina Nistor anterior și de Veronica Arpintin, de fapt, acum se alocă acest suport financiar, dar și suport de tehnic pentru a dezvolta aceste produse în continuare la mare căutare atât din extern, dar cât și pe interior. Și o altă cifră foarte frumoasă, de fapt, în urma acestui sondaj, a fost că circa 71% din respondenți, din moldoveni, sunt interesați să viziteze destinațiile turistice, identificând ca barieră exact lipsa de cunoaștere, lipsa de promovare a obiectivelor și infrastructura care încă nu este suficientă pentru a acomoda toată lumea.
Iată, având aceste cifre, campania națională Ne-am pornit, de fapt, continuă prin pagina de Facebook Ne-am pornit, care este un portal, a devenit un portal de informații care descoperă, promovează, povestesc prin intermediul dumneavoastră, prin intermediul comunității, a agențiilor economice, acele destinații și istorioare pe care călătorii vor să le comunice și altora prin propriul exemplu și care pot fi replicate de noi. Și adițional la portalul informațional am elaborat, am ținut foarte mult să avem o altă sursă digitală de această dată, o sursă interactivă care să fie la un clip distanță în susținerea celor care vor să-și planifice itinerariile sau vor să-și planifice aceste călătorii de o zi sau două de weekend. Este vorba despre harta sub categoria Ne-am pornit maps.md. Este o hartă interactivă care deja la momentul actual înglobează circa 600 de obiective turistice, fiecare dintre acestea fiind verificate sub aspectul de date de contact, geolocația, pentru că era foarte important pentru noi ca informația care apare, că informația există pe mai multe resurse, să fie una actualizată și una viabilă, ca să ne putem face rezervările de rigoare, tocmai și în contextul pandemiei care încă ne restricționează circulația și în cadrul acestei campanii am prevăzut faptul că va fi un flux de oameni care se va orienta către anumite obiective care deja sunt cunoscute sau se descoperă pe parcurs, însă e nevoie să evităm aglomerarea, e nevoie să evităm overbooking-ul sau refuzul de surpriza neplăcută de imposibilitate de vizită, tocmai din cauza că nu a fost agreată cumva sau aranjată de timp. Deci lucrăm în continuare la această resursă, care acum este disponibilă în limbile rusă și română, în ideea de a o transforma într-o bună zi, de a o traduce în limba engleză, tocmai pentru a o face disponibilă și pentru turiștii internaționali în ziua în care va fi reluat acest resurs. Întreaga campanie națională Ne-am pornit, o vedem ca un exercițiu foarte important de pregătire al țării, tocmai pentru o etapă ulterioară, atunci când vom relua cursul normal de circulație. În cadrul campaniei este și un maraton, un maraton care oferă posibilitatea unui angajament personal a fiecăruia, maraton în care suntem invitați să vizităm, să facem postări și să stimulăm acest flux intern. Avem câștigători în cadrul, deci odată la două săptămâni anunțăm top 5 câștigători al maratonului care beneficiază și de niște surprize și nu în ultimul rând încercăm să venim și cu un rating sau un top al destinațiilor cele mai vizitate și în cadrul acestora, pe lângă deja rezervația cultural-naturală Orchidei, care este o destinație de mare valoare ca destinație istorică, turistică, arheologică, de toate aspectele pentru cetățenii din Republica Moldova, dar mai bine sau mai puțin este bine cunoscută. Iată că în acest top a apărut și lacul cu nuferi de la Bardar sau defileul Duruitoarea, care anterior nu avea, nu se bucura de acest număr major de vizitatori. Nu în ultimul rând, vreau să menționez conlucrarea cu mediul privat. Eu, activând circa 20 de ani, de fapt, anterior, pe cealaltă parte a baricadei, pot să zic, venind din sectorul privat, consider foarte importantă implicarea acestuia, sectorul privat fiind acel motoraș și acel exemplu, role model la nivel de practici, experiențe care trebuie și au posibilitatea și capacitatea de a schimba lucrurile de mare impact și de durată.
Ne-am bucurat că în cadrul campaniei ne-am pornit, s-a aliat chiar la unul din primii care s-a aliat la campanie este compania Petrom, care acum deține prioritatea timp de 3 săptămâni ca și partener al campaniei, a venit, s-au aliat cu propriul mecanism de stimulente și de promovare, au alocat și un buget adițional tocmai pentru a promova campania și a contribui la creșterea fluxului de turism intern și cu mare drag îi așteptăm pe ceilalți jucători din sectorul privat. Sunt deja agreate, parteneriate cu alte două mari companii cu care fiecare va veni cu un set de premii și mecanismul propriu pentru promovare. Nu în ultimul rând vreau să menționez și Antrim și proiectul de competitivitate care s-a aliat și susține campania, dar și proiectul Redescoperă Moldova prin acele activități care acum au task force-uri în anumite destinații și se filmează inclusiv niște filmulețe video de promovare a destinațiilor din Republica Moldova, care iarăși sunt și vor fi disponibile în spațiu online. Vorbim de circa 12 video pe care le vom traduce și în limba engleză, tocmai pentru a extinde area geografică de promovare a Republicii Moldova pe extern. Și nu în ultimul rând, este vorba de o altă inițiativă lansată, de fapt un concurs de idei lansat de Primăria Municipiului Chișinău, la care au participat artiști murali cu diverse concepte ca să vină cu un vizual pentru pictura murală de pe podul Telecentru. A fost foarte bucuroși în momentul în care am aflat că Pomul Vieții a fost ideea câștigătoare. Respectiv, agenția a susținut cu drag această inițiativă prin resursele administrative de promovare, dar și financiare, tocmai pentru a reuși și pe o perioadă de un 10 ani, cred, să promovăm în felul ăsta Republica Moldova ca destinație turistică. Și un element nou care a fost adăugat la vizualul podului de la Telecentru, pe lângă brandul de țară, se adaugă și promovarea mesajului de flora și fauna înscrisă în Cartea Roșie a Republicii Moldova. Dacă ați observat, inclusiv în topurile de destinație turistică, au intrat rezervațiile naturale, care actualmente încă nu sunt situri turistice în sensul adevărat al cuvântului. Există spații foarte frumoase, foarte bogate pentru trasee de bird watching, de care vorbea și Doina, care se elaborează aceste trasee, dar ca și destinații care ar oferi această infrastructură comodă și informațională în susținerea turiștilor, încă nu suntem la acest nivel. Și iată, ca un efort complementar, ne-am gândit noi că această promovare a florii și faunei, care este înscrisă în Cartea Roșie internațională, noi am putea să menționăm și această direcție foarte interesantă sub aspectul de destinație turistică, care la un moment dat, prin eforturi comune, sperăm noi că va extinde, de fapt, produsul turistic al Republicii Moldova de interes major. În continuare, campania se derulează, ne propunem să o menținem până la finele lunii septembrie și poate o vom extinde pe octombrie în funcție de parteneri și în funcție de timpul de afară, care ne va permite să călătorim mai intens, cu accent în continuare pe promovarea produselor turistice de aventură, care, pe lângă faptul că ne poziționează și ne poate oferi, ne poate promova Republica Moldova drept o destinație turistică 365 de zile pe an, nesezonieră, dar de asemenea poate genera și venituri adiționale, sunt servicii cu valoare adăugată în industria turismului, în care credem foarte mult că este bine să le susținem ca să se dezvolte, ca să putem și contribui la dezvoltarea economică pe partea de venituri.
ca și finalitate, ca și niște inițiative de viitor. Vom continua focusul pe acea susținere a transformării digitale prin susținerea întreprinderilor, antreprenorilor care își doresc conectarea în format digital. Vom continua, avem planificat și un alt studiu prin susținerea proiectului CEP2 al Băncii Mondiale din Republica Moldova. Este vorba de studiu de segmentare, market segmentation în turism, pentru a repoziționa și a reidentifica acele piețe ținte de promovare, ca să avem și o strategie de durată de promovare a țării. Vom colabora în continuare cu diplomația economică. Chiar zilele trecute am avut reuniunea anuală, un fel de cursuri de instruire în care au participat 34 de misiuni diplomatice ale Republicii Moldova, inclusiv a unii ambasadori care sunt acele canale de promovare pe piețele în care își derulează misiunile, în ideea de a-i echipa cu materialul informațional, și au participat actorii din turismul de aventură la aceste sesiuni. Conlucrăm în continuare și suntem onorați de fapt de posibilitatea de a contribui la inițiativa proiectului de competitivitate privind indicatoarele rutiere, în care agenția s-a raliat prin cofinanțare pentru a realiza faza 2 a acestui proiect important. Și nu în ultimul rând, vom continua activitățile care țin de internaționalizarea sau de conectarea Republicii Moldova la fluxul turistic internațional, și aici mă refer la rutele turistice transfrontaliere. Era vorba de ruta Ștefan cel Mare și Sfânt, care foarte curând vom lansa site-ul lucrativ digital, harta de stephenthegreat.travel, un domen internațional, tocmai l-am cumpărat în engleză pentru această conectare internațională, și acolo va fi posibil să fie creat itinerarul în funcție de interes și în funcție de distanțele la care sunt localizate obiectivele turistice, în care, în afară de 9 obiective legate istoric și legendar de numele Marelui Voievod, mai sunt și 34 de obiective turistice din Republica Moldova, inclusiv vinăriile și alte situri turistice conexe care pot fi vizitate pe itinerarul Ștefan cel Mare. Alături de această rută ne propunem să conlucrăm cu Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, cu care deja avem o înțelegere de a elabora ruta meșteșugarilor, rută transfrontaliere, și aceasta pentru că există un interes și o deschidere din partea României pentru ruta în cauză. Și nu în ultimul rând, e vorba de drumul mierii, care îl vedem drept o opțiune de a complementa ruta drumul vinului și drumul mierii, având un sector în apicultură destul de matur și gata nu doar pe partea de exporturi să-și mărească capacitățile, dar să se dezvolte și pe partea de traseu turistic apicol, care vine și cu o experiență foarte frumoasă pentru turiști. Cam asta la modul general. Am reținut foarte mult din atenția dumneavoastră, dar am încercat să dau cât mai multe detalii, inclusiv pe viitor, ca în calitate de informație utilă pentru prestatorii de servicii din acest domeniu, ca cu un apel foarte deschis de colaborare și de raliere de eforturi, ca să putem cât mai rapid să, nu doar să revenim la normalitate, eu aș zice să fie o revenire la alt nivel, cu posibilități mult mai mari decât le-am avut anterior până la pandemie. Mulțumesc foarte mult!
Vă mulțumim foarte mult, doamna Verbeniuc. Cu cât este mai profundă criza, cu atât este cantitativ mai mare implicarea tuturor instituțiilor responsabile. De aceea și activitatea este una amplă și foarte utilă, mai cu seamă în această perioadă pandemică. Sper să le fie de foarte mare ajutor toată informația să găsească răspunsuri la toate întrebările. Vreau să menționez faptul că oricine poate găsi aceste videouri am plasate după fiecare sesiune pe paginile noastre, pe site-ul Antrim și pe paginile de Facebook. Deci puteți urmări cu atenție și selecta soluțiile cele mai utile. Acum am onoarea și plăcerea să prezint următorul speaker. Este vorba de Iulia Costin, directorul general al Organizației pentru Dezvoltare Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii, ODIM din Moldova. Grație căreia ODIM a reușit dezvoltarea unui portofoliu exhaustiv de programe de susținere, atât din partea statului, cât și din partea donatorilor, care susțin performanța inovatoare a IMM-urilor și dezvoltarea macroeconomică. Suntem siguri că reprezentanții celui mai vulnerabil grup din turism, cel al întreprinderilor mici și mijlocii, vor primi multe răspunsuri privind posibilitățile de aplicare la programele ODIM. Doamna Costin, vă ascultăm cu cea mai mare atenție, aveți cuvântul. Mersi mult, Victoria, pentru o prezentare. Deja ODIM-ului mie îmi rămâne mai puțin să spun despre programe, despre ODIM. Mersi pentru, în primul rând, bună ziua la toți. Am înțeles că, nu știu de ce prezentarea mea nu apare pe ecran, a apărut. Da, este. Am înțeles că ne privesc peste 10.000 deja de persoane. Ne bucură foarte mult. În primul rând vreau să mulțumesc pentru invitația la acest eveniment. Este unul important pentru Republica Moldova și care se desfășoară într-un perioadă deloc ușoară pentru noi. Apreciem și efortul tuturor participanților sau partenerilor implicați în organizarea acestui eveniment. Eu vreau să spun că pentru mine deja, nu știu, sunt a cincea, pare mi se, prezentatoare, după atâtea introduceri, după atâtea prezentări ce s-a făcut în Republica Moldova, campanii de promovare a domeniului turismului în Republica Moldova, mie deja îmi este mai ușor să vin și să vă povestesc despre toate instrumentele care există, instrumentele de suport care poate Victoria, să vede prezentarea? Da, este. Vă rog să derulați slide-urile. Colegii îmi spun că nu se vede prezentarea, de aceea eu am... Da, este acum pagina următoare. La mine apare regulă. Eu vreau să menționez doar ca și colegile antivorbitoare, să primesc într-adevăr astăzi o zi pentru doamne, gender. Toate trei zile au fost prezentate sau efectuate prezentări valoroase, care au fost și înaintate recomandări pentru Republica Moldova, au fost găsite soluții, instrumente. Nouă acum ne rămâne doar să le punem pe rol pe cele care nu sunt existente. Cu referire la organizația noastră, vreau să spun că ODIM pe parcursul anilor, într-adevăr, la toate etapele de dezvoltare a sectorului întreprinderilor mici și mijlocii și fiecare an a fost cu constrângerile sale, noi am încercat să venim cu soluții, cu programe de dezvoltare, cu instrumente de suport care au fost oferite tuturor IMM-urilor, pentru că programele noastre sunt dedicate la majoritatea domeniilor economice din Republica Moldova și inclusiv sigur că au fost și cu referire la sectorul turismului. Foarte mult ne-am bucurat când în programele noastre apăreau pensiuni turistice. Se cerea suport pentru a deschide o pensiune turistică în localitățile rurale, sigur că o facem cu mare drag. Cu referire la statistică, doar nu o să vă obosesc, o să vă spun că sectorul IMM într-adevăr ocupă ponderea cea mai mare,
Dacă să vorbim, aproape toată economia noastră este sectorul întreprinderilor mici și mijlociu, cu o contribuție la forța de muncă sau la angajarea forței de muncă de 61% și cu o pondere mai modestă în veniturile companiilor. Aici am vorbit de fiecare dată că noi trebuie să lucrăm, să încercăm să ajutăm companiile să crească și să-și diversifice produsele. Dacă vorbim azi de turist, de sectorul turismului, aș arăta doar, m-aș referi la ultimul, la doilea grafic sau așa numita statistică, spre regret. Avem 54% de activitate suspendată în cazul pandemiei sau în cadrul pandemiei. Asta este regretabil. Este foarte bucuros ceea ce a spus și Rodica și Doina, cum se reanimează domeniul turismului din Moldova și sigur că pandemia ne-a dat peste cap nu numai în domeniul acesta, dar la foarte multe activități economice și totodată din constrângere noi încercăm să găsim oportunități, ele se găsesc ca și în turism în toate domeniile. Ne bucură foarte mult că sectorul se mișcă, într-adevăr este flexibil, caută soluții. Una din soluții, cum a spus și domnul Hochlander în prima zi, ar fi digitalizarea, dacă vorbim în domeniul turismului, dar totodată digitalizarea pe tot sectorul IMM. Aici ne aduce mobilitate și aici ne aduce ieșire din situație. Am vorbit că ODIM acoperă toate domeniile economice și aici vreau să spun că acum, pe parcursul anilor, elaborând și prezentând guvernului noi programe, am ajuns acum să avem un portofoliu de 11 programe naționale și peste 6 sau mai multe, chiar pentru că în toată ziua se pot câștiga noi proiecte internaționale. Și iarăși un indicator relevant este cifra care arată investiții în economie de peste 1 miliard de lei. Înseamnă că statul își vede aportul și vede impactul din resursele alocate din bugetul de stat pentru dezvoltarea sectorului. Deja nu mai vorbim și de locuri de muncă și de oameni întorși acasă și de tineret care i-am convins să rămână acasă să dezvolte o afacere. Dacă vorbim de asistență oferită de ODIM sau de servicii, aici pe slide vedeți toate serviciile noastre, începând cu servicii de consultanță, dezvoltarea capacităților, aici vorbim de toate modulele de instruire antreprenorială, de ateliere de lucru, de servicii de mentorat, toate sunt oferite prin intermediul diferitelor programe de stat și chiar cele donatoare. Dacă vorbim, o funcție foarte importantă este accesul la finanțare. ODIM la ziua de azi oferă granturi pentru creditele solicitate de la agențiilor economici, de la băncile comerciale și permanent îmbunătățim produsele de garantare, o să mă refer mai târziu. Sigur că cea mai mare parte din suportul financiar este acordarea de granturi, de finanțări nerambursabile la diferite categorii de cetățeni sau de persoane, migranți, tineri, femei, deja companii care au diferite scopuri de dezvoltare, oferirea subvențiilor pentru participarea la târgurile naționale și cele regionale și oferirea voucherilor. O responsabilitate aparte care este atribuită ODIM-ului este menținerea permanentă a dialogului public-privat cu mediul de afaceri și prezentarea Guvernului și Ministerului Economiei a feedback-ului, a reacției sectorului la toate inițiativele și măsurile implementate de guvern. Și ca rezultat, sigur că ODIM a elaborat multiple inițiative, propuneri, am creat instrumente de dezvoltare a afacerilor. Și cred că o funcție importantă
este și dezvoltarea unei infrastructuri de suport în afacere adecvată necesităților sectorului. Ne-am, chiar de la crearea ODIM-ului, ne-am propus foarte mult să avem o colaborare bună cu regiunile, cu autoritățile publice locale, să identificăm în regiuni, în sectorul rural, instituții de suport în afaceri, cum ar fi centre de consultanță, cum ar fi agențiile de dezvoltare regională, să devenim parteneri și să putem ajunge mai repede la antreprenorii din localitățile rurale care au nevoie de suport și de asistență. Și cred că un rezultat eficient a fost dezvoltarea rețelei incubatoarelor de afaceri, care la moment avem 11 și care servesc drept catalizatoare de impulsionare a dezvoltării economiilor locale. Aceste incubatoare sunt ca un fel de filiale a ODIM-ului pe care le dezvoltăm permanent și încercăm să le ajutăm și să menținem această colaborare sau relație cu mediul de afaceri din regiune. Sigur că important este și dezvoltarea clusterială în Republica Moldova, care la noi este o perspectivă, cred că pentru viitorul de an mai realizabilă, pentru că pentru anul acesta a fost planificat chiar și în planul guvernului, dar iarăși criza ne-a schimbat puțin planurile și noi am redirecționat aceste resurse financiare pentru alte programe, dar dezvoltarea clusterelor în Republica Moldova rămâne o prioritate. Până la momentul actual, cu suportul Uniunii Europene, noi am dezvoltat deja, am creat două clustere, creativ în Cahul și textil în Soroca. Inițiativele clusteriale se cristalizează pe parcurs și noi tare ne dorim să le transformăm deja în niște instituții sau inițiative deja legalizate. O să o facem pe parcurs și sigur că aici încurajăm și diferite parteneriate între business, autoritățile publice locale și alți parteneri de dezvoltare. În slide-ul acesta am încercat să pun mai multe programe pentru că prezentarea mea să fie mai succintă. Vreau să spun că toate programele ODIM sunt cu referință, sunt cu referință și la domeniul turismului și ne dorim câte mai multe companii sau instituții de turism să participe la programele noastre. Sunt eligibili absolut toți, prioritatea se pune pe sectorul rural, pe dezvoltarea turismului rural și dacă observați în programele noastre că apare 1 plus 1 dedicat migranților, femei în afaceri, start pentru tineri, business woman academy și expozițiile, sunt, v-am adus și exemple de pensiuni, de case rurale care au fost dezvoltate cu suportul programelor noastre. Vreau să spun că ele nu sunt toate, pentru că în fiecare program avem diferite istorii și cred că noi o să încercăm mai mult să promovăm și istoriile noastre de succes în domeniul turismului. Asta vom face, dar prin intermediul acestui eveniment vreau să spun și să invit cei din turism, companiile din turism să încerce să facă cunoștință cu programele noastre și să vadă unde sunt eligibile pentru a obține o finanțare pentru dezvoltarea ulterioară. Un alt instrument de suport în afaceri este fondul de garantare, adică oferirea garanțiilor companiilor care necesită finanțare de la sectorul bancar. Și aici vreau să spun că, cred că s-a auzit cu toții, că inițiativa guvernului de a complementa, capitaliza fondul nostru cu 50 de milioane cu referire la dezvoltarea unui produs special pentru companiile afectate de criza COVID și care va fi mai atractiv pentru ele în condițiile când companiile doresc și au nevoie de resurse financiare pentru a-și acoperi datoriile și pentru a se reorienta la o dezvoltare mai rapidă și ca rezultat a post-COVID, schimbarea destinației, schimbarea activităților de business, de ce nu, aici în această situație vor avea posibilitate să acceseze un credit preferențial
cu o rată a dobânzii iarăși mai interesantă și fără nicio, adică cu zero comision. Iarăși invităm companiile să facă cunoștință cu acest instrument și să se adreseze la ODIM. Dacă vorbim în contextul pandemiei, cum a vorbit și toate colegele mele, sigur că a fost o perioadă dificilă, a fost o perioadă care ne-am schimbat foarte mult viziunea de perspectivă, ne-am schimbat planurile. Am încercat și ODIM, noi ca organizație, să repede să ne orientăm la necesitățile sectorului și să punem pe rol diferite instrumente de suport rapide care să poată cumva ajuta în această situație critică companiile. Vreau să spun că chiar când a fost restricția de activitate la distanță sau stoparea activității, noi am mers înainte. Noi ne-am dislocat în acasă, dar cu toate programele active puse pe rol pe sistemul online, am lansat diferite apeluri de proiecte, am recepționat toate cererile de participare la programe de instruire, de suport financiar, de granturi, de voucher și toate acum sunt pe rol, sunt acceptate, lucrăm în permanentă 24 de ore, cred că lucrăm cu companiile care doresc și care participă la programele noastre. O inițiativă așa rapidă care a apărut chiar din primele zile de pandemie a fost platforma de cooperare sau business platformă pe Facebook care am creat într-o sutcă, așa să spunem, era mă rog cu IMM-urilor care au fost utilă la acel moment, poate acum sigur că sunt diferite modalități, în 4 luni noi ne-am redirecționat și companiile deja au mai multă experiență, contractează companii de logistică, sunt prezente pe diferite site-uri și pe diferite platforme, dar atunci trebuia această legătură rapidă între cumpărător și vânzător, între client, între companiile noastre și ca rezultat în scurt timp am avut peste 6.000 de membri pe această platformă și am avut foarte multe feedback-uri pozitive, ne-au mulțumit pentru această legătură. Un alt program care v-am spus că au fost redirecționate banii sau resursele financiare din alte programe planificate a fost digitalizarea, programul de digitalizare a IMM-urilor. Și acest program chiar îți arată unul foarte solicitat de companiile mici și mijlocii. Acest program încercăm să-l facem, să-l implementăm într-un parteneriat foarte larg și cu USAID-ul și cu Techville-ul și cu asociația IT și sigur că pe lângă resursele financiare identificate din bugetul de stat 10 milioane, avem o susținere de la Uniunea Europeană iarăși cu 10 milioane și avem și complementarea bugetului de la GIZ. Ne bucurăm foarte mult că capitalizăm în felul ăsta bugetul programului pentru că la momentul dat avem solicitări foarte multe, sunt supra-solicitări, adică concurența este mare și suntem acum în fază de evaluare a dosarilor și luarea deciziilor. Un alt program care vreau să-l evidențiez iarăși ca un program eficient în această perioadă și care va da rezultate este ecologizarea. Program orientat spre eficiența energetică, diferite sisteme de management, economie de apă, reciclare de deșeuri, tot ce înseamnă ecologizare. Vom ajuta companiile să-și elaboreze planurile de ecologizare și în cazul dat vor fi grantate companiile cu 200.000 pentru elaborarea planurilor și pentru implementarea cu 500.000. Acestea sunt granturi din partea guvernului. Sigur că pe lângă asistența financiară care este necesară, sigur că toți au nevoie de resurse financiare pentru a-și reanima compania, pentru a se reorienta la alte, nu știu, serviciu de
prestare, este important și dezvoltarea capacităților antreprenoriale și manageriale a antreprenorilor noștri. Și aici, în continuare, vine în ajutor programul Gestiune Eficientă a Afacerii, care anul acesta avem puse pe rol vreo 18 module cu diferite tematici și sigur că orientate și în situația de post-COVID, în situația pentru a economisi resursele, pentru a se face văzuți pe piață, pentru a căuta noi piețe de desfacere. Toate aceste cunoștințe și abilități companiile noastre poate să le primească în cadrul acestui program gratuit de instruire, care constituie din module de două zile și orice antreprenor poate să se înregistreze și să participe la această instruire. Sigur că acum instruirea, ca la toți, ne orientăm în online. Am încercat să facem prima instruire în cadrul programului pentru migranți care deja erau 100 la număr și doreau să fie instruiți prin Zoom, s-a primit, foarte responsabili sunt toți, au răspuns la toate întrebările, au fost activi, ne bucurăm foarte mult că populația noastră se orientează la toate platformele și la toate sistemele IT, chiar și generația mai după 60 și aceștia deja se învață, că n-au încotro, că știu că trebuie să fie în rând cu toată lumea. Un element așa, poate nu tare însemnat, dar care au făcut lumină pentru multe companii a fost stabilirea sau introducerea rubricii întrebarea zilei pe pagina noastră a Odimului. În fiecare zi noi plasam cea mai importantă sau mai frecventă întrebare și încercam să aducem răspunsuri companiilor. Foarte multe întrebări erau legate de COVID și de situația și de deciziile Comisiei Excepționale. Aici iarăși am avut un dialog cu IMM-urile și ne bucurăm foarte mult că au fost ajutate. Și ultimul din acest slide este programul de creștere și internaționalizare a IMM-urilor, pentru că criza ne-a arătat ce ne-a arătat, dar oricum noi țintim ca companiile noastre să penetreze și alte piețe, piețele locale, dar și internaționale, și să substituim balanța asta de importuri pentru Republica Moldova. Noi deja cu toții ne-am convins că există o sumedenie de mărfuri care pot fi substituite, mărfuri din lista care le importăm pot fi substituite de producătorii noștri, doar că aceștia au nevoie de puțin suport și din partea autorităților, din partea organizațiilor de suport, și aici noi venim cu acest program recent aprobat. Acum suntem în poziție sau în perioada de stabilire a tuturor regulilor de joc și de elaborarea a manualului operațional. Dacă să vorbim de proiectele internaționale, pentru că am menționat mai sus că suntem activi și pe platforme internaționale și le mulțumim pe această cale tuturor partenerilor noștri, cum ar fi Uniunea Europeană, Banca Mondială, ambasadele, toate colaborările noastre și prin care suntem susținuți, dau efect în economie și sigur că se răsfrânge asupra sectorului întreprinderilor mici și mijlocii. Aici aș pomeni trei programe active a ODIM-ului în cadrul platformei de finanțare Danub, care un program dedicat femeilor în business, alt program dedicat problematicei sau a inițiativei a doua șansă, care îmi place foarte mult și țin la el. Și iată, în pandemie noi am încercat să dezvoltăm acest instrument reieșind din practica internațională. Cred că pe viitor o să încercăm să punem pe rol și un program național a doua șansă. Și cel mai important în acest instrument și în această bună practică care am luat-o din alte țări este evaluarea timpurie sau prevenirea eșecului. Foarte, foarte importantă și actuală tema acum, când foarte multe companii sunt acum într-o situație care nici ele nu știu, nu pot să o aprecieze cum îi ia. Îi jumătate până la eșec, suntem, reușim, nu reușim. Iată, acest instrument, această evaluare a
prealabilă a dificultății, când o companie este în dificultate, ne va ajuta să, ne va ajuta să acordăm suportul companiilor care au nevoie sau care sunt în dificultate. Vreau să spun că am testat deja acest mecanism pe platforma incubatoarelor de afaceri, chiar la Sângerei au fost asistate și mentorate câteva companii care, iată, prin această metodă au încercat, au reușit să iasă din această, dacă vreți, și depresie, pentru că un antreprenor care e plin de datorii și care s-a stopat activitatea, el deja cumva intră el în depresie împreună cu compania. Iată, încercăm împreună să găsim soluțiile, căile, metodele și aducem iarăși compania la viață. A treia proiect este Social Change, care se referă la întreprinderile sociale, care iarăși este un început pentru Republica Moldova. Mergem așa în paralel cu cadrul legal. Știți că s-a creat deja tot cadrul necesar pentru întreprinderile sociale, s-a format grupul de lucru, s-a format Comitetul Național care atribuie această categorie, le atribuie la companii și mergem înainte cu dezvoltarea întreprinderilor sociale în Republica Moldova. Și vreau să acum să scot în evidență două proiecte recent câștigate de ODIM cu partenerii noștri. Unul din platforma COSMI, care sunt foarte mulți parteneri internaționali și condusă de italieni. Acest program se referă chiar la domeniul turismului și ne bucurăm foarte mult că chiar a fost în temă câștigat și noi vom putea prin intermediul acestui program să ajutăm și companiile, pentru că sunt și 10 granturi, 10.000 de euro în acest program, dar totodată cel mai important este scopul programului, să încercăm să ajutăm instituțiile sau organizațiile sau companiile din domeniul turismului să se orienteze pe economia circulară, să încercăm să le ajutăm pe ele să economisească resursele, să proceseze deșeurile, să salveze, nu știu, să economisească resursele de apă și de toate care le avem, pentru că sunt limitate. Și următorul program, HEGO, este un program, putem să-l spunem, quasi turistic, pentru că se referă la, este dedicat domeniului plantelor. O să încercăm să, în final, să obținem un cluster în domeniul herbal, plante și pomușare, împreună cu, iarăși, multe țări din Black Sea Cooperation, din bazinul Mării Negre. Aici lider este Grecia, dar Republica Moldova este partener și sperăm prin aceste programe să aducem și noi viziuni, să aducem noi tehnologii, know-how în Republica Moldova și totodată să orientăm în domeniul turistic și în această direcție. Aparte, pentru că tema evenimentului este digitalizarea și situația sau, nu știu, soluții post-COVID, vreau să mă refer mai minuțios la programul de digitalizare care a fost lansat și care chiar am dovedit și se închide în primul apel de proiecte. V-am spus că mi-a mirat foarte mult interesul companiilor. Vedeți că avem la partea de voucher care costul unui voucher este de 20.000 și avem înscrisă 190 de companii și la componenta grant cu 200.000 de lei pentru implementarea tehnologiilor informaționale în cadrul companiilor s-au înscris 235 de cereri. Sigur că cererea este foarte mare, resursele sunt limitate și o să încercăm să facem o evaluare corectă și echidistantă ca să alegem, în primul rând, companiile care necesită cel mai mult acum acest suport. Vreau să spun că sunt foarte active companiile din turism care s-au orientat la aceste instrumente
digitale care ar putea să le aducă un refresh și o impulsionare a dezvoltării acestor companii. Ne bucură foarte mult ingeniozitatea lor și aici se cere, vreau să spun, să evidențez ca sistemul de booking, interacțiunea aceasta cu clientul prin sistemul online, vizionarea, iată cum a spus și Doina, toate filmulețele astea despre locurile pitorești, toate acestea vor aduce sigur că nou val de clienți, atât intern cât și extern pentru Republica Moldova. Ieri vroiam să spun că am fost într-o conexiune la alt eveniment, iarăși dedicat IMM-urilor, și s-a conectat partenerul nostru din România, dar el este și patron de o pensiune turistică. Sigur că aceeași situație în toată lumea și inclusiv și în România, în domeniul turismului, și el chiar ne-a vorbit cum s-a reacționat compania lui și ce a făcut el pentru a nu stopa activitatea și a primi turiștii. Un model foarte interesant care l-a propus sau l-a efectuat dumnealui, a pus un sistem inteligent IT de deschiderea ușii, de închidere, de deservire, adică compania de turist sau compania nu mai are nimic cu turistul. El i-a spus adresa, s-a dus în căsuță, a deschis căsuța prin acest sistem care îi permite să intre, s-a relansat 2 zile, a primit o satisfacție și mai puțin contact cu populația, adică restricțiile COVID s-au respectat. Iată, în asemenea domeniu vrem să orientăm și companiile noastre și acest program este gata să ofere diferite asistență și financiară, dar chiar și de instruire care o să facem împreună cu partenerii de la Startup Moldova și sperăm foarte mult că companiile din turism o să fie participante la acest program. Dacă să vorbim pe scurt despre prioritățile ODIHM pentru sectorul turismului, sigur că noi o susținem, adică suntem pentru un program de susținere a caselor rurale care pe viitor cred că o să-l creionăm până la sfârșitul anului împreună cu partenerii de dezvoltare. O să introducem cursuri de instruire gratuită special pentru domeniul turismului și modalitățile de dezvoltare a diferitor produse care ar atrage clienții. Suntem în plină desfășurare diferitor, căutăm parteneriate de a dezvolta diferite instrumente pentru a pune pe rol produsele turistice. Sigur că avem și serviciul acesta de mentorat pentru toate companiile și inclusiv pentru companiile din turism care pot să acceseze. Pe viitor cred că o să mai punem pe rol diferite voucheri dedicate întreprinderilor sau companiilor mici pentru ca ele să-și acceseze diferite servicii care doresc ei, fie că în turism, fie că în alt domeniu, dar să poată lua această consultanță necesară la această etapă. Și programul de subvenționare a companiilor mici mijlocii. Cu referință la prioritățile de dezvoltare mai îndelungate sau până în 2025, sigur că ne propunem o dezvoltare regională inteligentă. Aici aș vorbi despre creșterea competitivității întreprinderilor din sectorul rural prin transfer de tehnologii, prin digitalizarea proceselor de producere, prin stimularea inițiativelor de cluster, cum am vorbit mai anterior. Ne dorim o creștere ecologică și inclusivă și ca prima rândunică a fost lansarea programului de ecologizare, dar sperăm foarte mult să mergem înainte cu suportul Uniunii Europene pe acest domeniu, pentru că avem nevoie de economisirea rezervelor. Moldova nu mai are atâtea rezerve de apă naturale. Noi deja am consumat aproape tot ce avem și acum
avem nevoie de aceste diferite inițiative de ecologizare, de eficiență energetică, de eficiența apelor, de nepoluare a aerului și în general a climei și de procesare, deci nu a deșeurilor. Sigur că punem accent pe inovare și creativitate sau pe ceea ce este nou, este creativ, ne aduce valoare adăugată. Aici avem în vedere de diferite transferuri de tehnologii, de know-how și sigur că viitorul nu numai a Moldovei, dar și nu și a mediului doar privat, a companiilor, că astăzi vorbim de pandemie, dar a întregului sistem sau societății avem nevoie de digitalizare și de creștere. Și noi cei de la UDIM am spus că pornim noi cu digitalizarea organizației și noi acum suntem într-un exercițiu foarte mare de analiză a tuturor programelor și sistemelor de asistență pentru IMM-uri. Am vrea doar până la sfârșitul anului să avem o platformă online de implementarea tuturor programelor ca antreprenorii chiar de acasă, din oficiu, să poată aplica la program, să poată vedea cum se analizează dosarul său și pe parcurs să obține online această decizie de finanțare și mai apoi de monitorizare, pentru că programele noastre toate sunt finanțate din surse bugetare și ele necesită o atenție deosebită. Și pentru guvern este foarte important ca banii statului să aibă și impact în economie și aceasta este o funcție foarte importantă de monitorizare și măsurare a impactului. Până aici vreau să vă spun că foarte eficient sunt dezvoltate sau implementate programele și impactul este vădit, v-am spus, de 1 miliard și ceva doar pe programul cu remitenții și câteva programe care au fost lansate, dar în general vreau să spun că 1 leu investit în formă de grant din partea statului ne aduce un efect în economie de 3 lei. Sigur că ne dorim mai mult, dar cum a spus și toți partenerii sau colegile mele anterior, în toate prezentările au vorbit despre cooperare, despre sinergie, despre complementare. Asta am vorbit și noi de fiecare dată și cred că deja e cazul ca cumva să ne întâlnim toți la o masă, cum am spus eu odată, și să punem cărțile pe față, să vedem cum putem noi să ne complimentăm unul pe altul. Ce avem de făcut sau ce este pentru ca inițiative și ca instrumente pentru suport în dezvoltarea mediului de afaceri și să vedem cum ne complimentăm și asigurăm sinergia aceasta între noi și ca rezultat să avem efectul mai rapid în economie. Asta cred că o să aprecieze toți actorii și guvernul și mediul de afaceri și chiar localitățile rurale, pentru că de fiecare oară am spus că populația noastră are nevoie de servicii. Serviciile se prestează de către companiile locale. Și dacă ne referim la densitatea sau ce avem noi în localitățile rurale, păi mai repet o dată că, spre regret, în localitățile rurale, în raioane, în sate, densitatea companiilor este foarte mică. Densitatea companiilor la 1000 de locuitori, un indicator internațional, este de doar 2-3 companii. Asta ne-ar însemna că în satele noastre avem doar un magazin sau un bar sau o companie care oferă careva servicii, dar populația este vie, ea trăiește, ea are nevoie de diferite servicii care pot apărea cu dezvoltarea de noi companii, de noi instrumente. Și vreau să vă spun că pensiunile sau casele rurale tot mai mult sunt întrebate și sunt active. Și în final vreau să, ca o concluzie, să spun că, pe de o parte, ceea ce am vorbit noi toți, pe de o parte, ne bucurăm foarte mult că sectorul turistic este acum supra-solicitat și toate pensiunile noastre, într-adevăr, sunt, nu știu, solicitate și deja booking sau arendate pentru
până în septembrie-octombrie. Pe de altă parte, noi trebuie, cred, împreună să ne gândim la care ar fi instrumentele viitoare. Pentru că dacă acum, în ziua de azi, cineva vrea să se odihnească săptămâna viitoare sau duminica viitoare într-o pensiune și nu are loc și acolo se spune că doar pe luna octombrie, dacă doriți, înseamnă că este o problemă și asta. Înseamnă că noi trebuie să ne gândim la dezvoltarea potențialului sau ce să facem cumva să facem față acestor provocări care ne le-a arătat situația post-COVID. Și eu în final aș vrea să, într-adevăr, să evidențiez ceea ce a spus domnul Hacklander chiar în ziua primă. Cel mai important pentru noi este că să păstrăm resursele culturale și să păstrăm patrimoniul cultural care îl avem, să-l dezvoltăm, să-l promovăm, să încercăm să îl scoatem în evidență atât în plan local cât și în plan internațional. Dar asta o putem face doar împreună cu toți partenerii de dezvoltare. Vă mulțumesc mult și sper că de azi încolo poate încercăm într-adevăr să facem o inițiativă multidimensională și să încercăm să spicuim din toate programele existente care au fost prezentate azi și inițiativele bune, să le punem într-o inițiativă comună și să mergem mai departe până la sfârșitul anului. Doamna Costin, vă mulțumim foarte mult, foarte bine punctat și cu asemenea speakeri valoroși, cu asemenea proiecte atât de utile sectorului, încât putem considera în avans cumva misiunea îndeplinită acestui forum și chiar cu atâta curaj și solidaritate vorbiți, cu atâta pasiune, entuziasm și implicare toată lumea care a participat în toate trei zile la forum, încât îi dăm de mare respect și admirație. Și însăși curajul că veți avea o avalanșă ca urmare acestui forum de aplicanți, ziceați că și așa aveți foarte multă lume și ca urmare se poate întâmpla să fie necesar să vă pregătiți pentru ce se întâmplă, dacă ziceați că doar astăzi când ați intrat erau doar 10.000 de oameni care urmăreau forumul la zi. Acum vă mulțumesc încă o dată, am plăcerea să trecem la următoarea etapă și anume să-l invităm pe domnul Vadim Curmei, director general al Agenției de Intervenție și Plăți pentru Agricultură, AIPA. Am să întreb dacă dumnealui a rămas cu noi pe fir, că avea tocmai niște plecări pe la ministerie cu treabă. Dacă nu, am să prezint realizările agenției, au un impact asupra economiei naționale, cuantificat prin susținerea financiară a peste 40.000 de obiecte investiționale în agricultură și în ramurile conexe, inclusiv a turismului, generând crearea peste 10.000 de locuri noi de muncă. Diversificarea economiei rurale prin activități non-agricole, prin prisma proiectelor care oferă subvenții pentru proiectele de turism rural și agroturistic, care de altfel sunt extrem de necesare urmăritorilor noștri de astăzi. Am să ofer cuvântul și domnul Curmei, sunteți sau este doamna Liliana Martin? Da, astăzi am să intervin eu, bună ziua, am să mențin acel trend deja instituit în cadrul panelului 3, numit Women's Power, să-i spunem așa. Vreau să vă salut, vreau să salut speakerii, participanții, desigur și toată audiența online. Și în primul rând îmi revine onoarea din numele Agenției de Intervenție și Plăți pentru Agricultură să mulțumim organizatorilor pentru invitație și pentru oportunitatea de a participa în cadrul acestui eveniment de o importanță semnificativă și de o importanță, desigur, strategică. Și doar puțin, Liliana, am să zic că Liliana Martin este șeful de serviciul relații externe și comunicare la AIPA. Te rog. Da, mersi pentru introducere. Astfel, azi am să încerc să fac un share screen pentru prezentarea mea de astăzi. O secundă doar, să vedem dacă merge. Este. Da, este, da.
Deci, după cum cunoaștem, de-a lungul timpului, cu părere de rău, zonele rurale au fost într-o perioadă foarte mare de stagnare. De aceea, cumva, politicile statului în acest sens, în ultimii ani, demonstrează că vin cu diverse mecanisme de susținere pentru a dezvolta acest segment destul de important pentru, pentru țara noastră și, desigur, cu accent pe turismul local și domestic, pentru fiind de fapt o inițiativă din 2015 din partea programului Impart, un program care a fost extrem de util în acest sens, un program care a fost în valoare de 64 de milioane de euro pentru a susține nu doar dezvoltarea sectorului agricol, dar desigur și dezvoltarea zonelor rurale. În acest sens au fost susținute autoritățile pentru a implementa prioritatea numărul 3 din Strategia Națională de Dezvoltare a Agriculturii și Mediului Rural, pentru a prelua acele bune practici din Uniunea Europeană și a dezvolta zonele rurale, de a transforma zonele rurale în zone mai atractive, desigur, și pentru a îmbunătăți acel nivel de trai în mediul rural. Pentru ca să diminuăm din fenomenul de, haideți spunem, de urbanizare și să diminuăm acel fenomen de plecarea oamenilor dintr-un local sau din acele comunități către orașe, desigur au fost instituite mai multe mecanisme din partea statului pentru a susține dezvoltarea zonelor rurale, pentru care astăzi am să mă refer în mai cu seamă pentru susținerea dezvoltării sectorului turistic. Așa. Doar o secundă. Da, puteți mări un pic ecranul, Ileana? Dacă e. Așa, de aici probabil. E bine așa, da? Da, e perfect. Ok. Deci, Agenția de Intervenție și Plăți pentru Agricultură este, după cum am mai menționat, acel instrument de implementare a politicilor statului și, respectiv, noi activăm pentru finanțarea diverselor agenții economice, atât în agricultură cât și în sectorul despre care astăzi menționăm, este sectorul turismului. La baza activității agenției este, sau toate sursele financiare pe care le gestionează agenția, este din Fondul Național de Dezvoltare a Agriculturii și Mediului Rural, dar ca politici ale statului sunt mai multe hotărâri de guvern în baza cărora noi activăm. Și sunt acele subvenții post-investiționale, subvenții în avans, dar și subvenții pentru dezvoltarea zonelor rurale. Un pic despre Fondul Național de Dezvoltare din Bugetul Național pentru Agricultură, după cum se vede în acest slide. Fondul este din an în an în creștere, anul acesta ajungând de la peste 1 miliard de lei pentru finanțarea acestor sectoare importante pentru dezvoltarea economiei naționale și, după cum se vede, la fel sunt în creștere și acei beneficiari de subvenții care își dezvoltă afacere prin prisma măsurilor de subvenționare. După cum
Este și important faptul de menționat faptul că fondul este circa 52% din toate cheltuielile care sunt atribuite pentru dezvoltarea sectorului agricol și rural din Republica Moldova. Acum am să mă refer succint despre oportunitățile de finanțare prin prisma subvenționării a activităților turistice din Republica Moldova. Astfel, realizarea ideilor de afaceri din domeniul turismului receptor și domestic pot fi, desigur, materializate cu susținerea finanțării sau modului de finanțare post-investițional, dar și, desigur, în avans. În cadrul procesului de finanțare post-investițională, agenții economici pot apela la măsura numărul 4 din regulamentul 455 din 2017, ce vizează îmbunătățirea dezvoltării infrastructurii rurale pe segmentul construcției și renovării pensiunilor agroturistice rurale. Aici un pic am să mă opresc și la condițiile de finanțare. Solicitanții de subvenții vor beneficia de acel suport necesar, un suport nerambursabil de 50% din costul investiției realizate eligibile pentru subvenționare, dar nu mai mult de un milion de lei. Cu condiția, desigur, de a respecta limitele de cazare sau condițiile de cazare care sunt stipulate în hotărârea de guvern 643 din 2003. Eligibile spre subvenționare sunt procurarea de utilaje, echipamente și instalații noi conexe activității de agroturism, construirea, modernizarea sau extinderea clădirilor operaționale, a instalațiilor aferente rețelelor de utilități, construcțiile speciale pentru utilități, diverse echipamente IT și software pentru administrarea afacerii, achiziționarea articolelor de mobilier pentru utilizarea în cadrul afacerii, unelte și dispozitive, inclusiv cele pentru protecția împotriva incendiilor și pentru protecția muncii. De asemenea, sunt eligibile și pregătirea terenurilor aferente pensiunilor agroturistice, de recreere, de divertisment în zonele rurale, cuprinzând și alte platforme, precum ar fi spațiile verzi, terenuri de sport, piste, dar și zone de campare. O altă modalitate de finanțare este și, desigur, prefinanțarea. Astfel, această modalitate corespunde cerințelor Uniunii Europene și subvențiile în avans, așa numite subvenții în avans, sunt acordate persoanelor juridice, atât și acelor fizice înregistrate în conformitate cu legislația națională în mediul rural pentru proiectele ce prevăd dezvoltarea și promovarea serviciilor și activităților de turism rural, precum și activităților în aer liber. Aș menționa câteva din acestea, fiind construcția sau modernizarea structurilor de primire turistică, dotarea și amenajarea locurilor destinate prestării serviciilor de agrement și activităților de recreiere pentru turiști, activități în aer liber, precum este călăritul, ciclismul, alpinismul, pârtii pentru schiat, centre de agrement acvatic, sport nautic pe ape interioare, pescuitul sportiv și vânătoare. Subvenția în avans se acordă în următoarele condiții. Proiectul ce va fi implementat într-o localitate rurală nu va depăși termenul de 24 de luni. Costul total al proiectului eligibil va fi de o valoare de 1 milion de lei, respectiv contribuția financiară a statului în acest sens vine cu 50% din cheltuielile eligibile. Și ca urmare a finalizării, a realizării proiectului, beneficiarul se angajează să respecte toate standardele naționale relevante privind protecția mediului, dar și protejarea patrimoniului cultural și natural. În final, venim cu câteva exemple a istoriilor de succes, acestea confirmând faptul că în țara noastră patrimoniul turistic este în proces de valorificare, iar produsul turistic rural este în curs de cristalizare.
În momentul de față, produsul turistic rural îmbracă forma unor gospodării sau unor așezări care oferă prestații turistice primare, dăruind în același timp cu generozitate bogăția valorilor satelor moldovenești. Astfel, vă încurajăm să apelați la suportul măsurilor de sprijin din Fondul Național de Dezvoltare Agriculturii și Mediului Rural pentru dezvoltarea sectorului de turism receptor și domestic, ce va deveni pentru teritorii de o escapadă o bază motivațională largă, reprezentată prin reîntoarcerea, desigur, la natură, cunoașterea tradiției, culturii, creației populare, practicarea unui sport și consumul de alimente, dar și produse tradiționale. De fapt, Fondul Național de Dezvoltare este unul exhaustiv, cu mai mult de peste 25 de domenii de intervenție. Respectiv, astăzi am punctat doar strict ce ține de măsurile de subvenționare pentru domeniul turistic din Republica Moldova. Pentru și totodată folosindu-mă de moment, pe această cale îndemn toți doritorii de a se lansa în businessul agricol sau pentru a dezvolta o afacere în turismul rural, să acceseze pagina agenției, pagina web, pagina de Facebook, unde vor fi ținuți la curent sau se pot informa cu referire la toate modalitățile și posibilitățile de finanțare în acest sens. Dat fiind faptul că suntem trecuți de timp, m-am străduit să fiu cât de succint posibil. Dacă, desigur, sunt întrebări, suntem deschiși pentru a răspunde la orice întrebare și, încă o dată, vă mulțumim pentru invitație. Vă mulțumim și noi foarte mult, Liliana Martin, pentru participare, cât și tuturor speakerilor. Am ajuns cam pe la finalul acestei sesiuni, a treia sesiuni, celei de-a patra ediție a forumului pentru turism receptor și domestic 2020. Vă mulțumim enorm pentru că este foarte util și tocmai aș vrea să ofer cuvântul de încheiere la cea de-a treia zi a forumului președintelui Asociației Naționale pentru Turism Receptor din Moldova, Cristinei Frolov. Doamna președinte, vă rog. Mulțumesc mult, Victoria, mulțumesc mult tuturor speakerilor, mulțumesc mult Doinei și Deanei Lazar pentru prezentarea frumoasă pe care au făcut-o și pentru suportul pe care îl oferă în continuare MCP-ul USAID și Guvernul Suediei, UKAID, EU for Business, BRD-ul, Berdu și toți partenerii care au fost alături de noi în toți acești ani și inclusiv în această ediție, în a patra ediție a forumului pentru turismul receptor și domestic. Mulțumesc mult doamnei Rodica Verbeniuc pentru toate proiectele frumoase, interesante și pentru susținerea de care ne-am bucurat în toți acești ani. Doamna Costin, la fel, ne-a oferit câteva instrumente foarte utile pentru a fi folosite și implementate. Liliana, îți mulțumesc și dumitale pentru prezentarea foarte succintă, cu puncte foarte bine punctată și, desigur, pentru susținerea de care dați dovadă sectorului turistic, dar și vitivinicol, pentru că asta e marea mea iubire. Am avut trei zile de foarte intense. În prima zi am vorbit despre principii generale, cu ce instrumente trebuie să pornim într-o nouă eră, cum este moda acum să spunem. Știm, deja înțelegem foarte bine că trebuie să fim digitali, trebuie să fim foarte aproape de client prin instrumente speciale de genul CRM și alte instrumente de loializare. Trebuie să fim foarte prezenți online și cu siguranță trebuie să fim foarte activi în mediul online și să contăm pe turistul din imediata proximitate. În sesiunea numărul 2, cea de ieri, am discutat și am aflat care este contextul global. Înțelegem foarte bine că încasările în 2020
vor fi cu 57%, cel puțin se prognozează mai mici decât cele din 2019 și o recuperare la nivelul celei din 2019 se așteaptă abia în 2022. Deci trebuie să ne ținem bine. Să ne ținem bine, pentru că drumul va fi unul cu impedimente și cu anumite challenges. Și cu siguranță înțelegem că Moldova totuși are mai multe șanse. Prezentatorii de ieri ne-au dat o doză de optimism. Moldova, pentru că este totuși o țară vizitată în mare parte de către turiștii din imediata proximitate, 67% din turiștii noștri sunt din țările din jurul nostru, asta ne indexează un pic mai sus dacă comparăm cu alte destinații de top din lume, și interesul față de Moldova crește. Ieri am aflat că suntem urmăriți de către turiști din destinații foarte îndepărtate și îndepărtate și mai apropiați, precum Statele Unite, Italia și Germania. Astăzi am aflat care este de fapt contextul local, care sunt instrumentele de care dispunem și cum să le utilizăm. Eu voi face o mică prezentare și voi face un share screen referitor la... Victoria, să mă ajuți, te rog, dacă se vede. Da. Da, este tot. Este. Da. Deci, voi face o mică prezentare a asociației și care sunt, ce activități sunt demarate și care vor fi pașii noștri următori. După cum am spus și la început, Antrim este o asociație de business, reprezentăm 80% din tot lanțul valoric al industriei receptoare și domestice din țara noastră. Avem 51 de membri care reprezintă atât agenții de turism, tur operatori, vinării care prestează servicii de primire a oaspeților, pensiuni, case rurale, hotele și tot, practic tot lanțul valoric din această industrie. Acestea sunt trei domenii pe care ne concentrăm foarte mult: dezvoltare, produs și competențe în turism, promovare, lobby și advocacy. Antrim demarează mai multe proiecte de dezvoltare, produs și competențe în turism. Avem în primul rând programul Hospitality Moldova, care este un program de implementare a programelor de evaluare, transfer de cunoștință și dezvoltarea competenților reprezentanții acestui sector. În 2019 și 2020 s-au desfășurat două sesiuni de training, H+ Moldova, în care au participat peste 140 de beneficiari și au fost 11 zile complete de traininguri, în urma cărora beneficiarii au aflat care sunt competențele de care au nevoie pentru a face față unor cerințe la nivel global. Următorul proiect foarte, foarte interesant este Next Tourism Generation Academy. Este un proiect Antrim care se demarează cu susținerea MCP Moldova. Scopul este de a pregăti noua generație a industriei turismul conform standardelor internaționale și să le dăm un imbold de a avea încredere în această industrie și de a rămâne în țara noastră și de ce nu să-și aleagă o carieră în domeniul turistic. Iarăși în parteneriat cu MCP și Federația Mondială a Asociațiilor Ghizilor de Turism, au fost instruiți 30 de ghizi din Republica Moldova și 15 dintre aceștia au devenit ulterior instructori. Scopul cu siguranță este de a crea competențe și serviciu de calitate în domeniul ospitalității.
Împreună cu MCP, Antrim gestionează Centrul Informațional Turistic din Chișinău, care deja se bucură de mult succes și de interes din partea turiștilor din întreaga lume. Dezvoltarea de produs și competențe în turism. Alte proiecte interesante este Antrim Summer. Nu pot să corect și asta. Da. Dezvoltarea trasei turistice, forumul Antrim pentru turism receptor și intern. Vă amintesc că suntem în ediția a patra și probabil a fost una dintre cele mai clare ediții, pentru că a fost dedicată anume contextului pandemic. Pentru Antrim, de asemenea, coordonează și gestionează activitatea de promovare și marketing al destinației turistice Republica Moldova. Precum au menționat doamnele Doina Nistrov și doamna Rodica Verbeniuc, am contribuit împreună la promovarea Moldovei ca destinație turistică, preponderent prin participarea la târguri și expoziții în țările țintă și piețe foarte importante. Din 2016 până astăzi, Antrim a coordonat logistic și a gestionat participarea anuală a standului de țară a Moldovei la târguri de top din Germania, Italia, Polonia și mai nou Finlanda. Antrim avea grijă de cam 5 participări pe an. Din 2016 până acum s-au organizat tururi de familiarizare a peste 250 de jurnaliști din întreaga lume, dar preponderent din piețele ținte, și ca rezultat au apărut articole în reviste și publicații prestigioase precum Vogue, National Geographic, în mai multe țări, Lonely Planet, The Telegraph, God and Wine, Gambero Rosso și Huffington Post. Susținerea pentru activitatea Antrim susține și activitatea de promovare a evenimentelor care au loc aici în țară, și acestea au devenit deja o atracție turistică nu doar pentru turistul local, dar și pentru cei din afară, și a fost susținut unicul festival de muzică clasică în aer liber, Descoperă. De asemenea, inițiative de promovare sub brandul de țară Pomovieții, precum Fii oaspetele nostru, Hai la mine acasă, și alte proiecte precum Redescoperă Moldova, Redescoperă Aventura, Ne-am pornit și Let me Walk Moldova. De asemenea, una dintre proiectele foarte frumoase este campania Descoperă Moldova în tururi de 360 de grade, Be Our Guest. De asemenea, Antrim lucrează în direcția lobby și advocacy, susținem și reprezentăm membrii prin participarea la diferite ședințe importante, precum grupul de lucru pro-business organizat de Ministerul Economiei și Infrastructurii. Participăm activ în ședințele plenare ale Consiliului Economic pe lângă prim-ministru. Deja am derulat 7 sesiuni pe platforma publică Pastila după COVID și, de asemenea, colectăm, analizăm și prezentăm date valide relevante către membrii noștri pentru a înțelege care sunt pașii care trebuie să întreprindă. De asemenea, sub egida Ministerului Economiei și Infrastructurii, participarea Antrim la ședințele de consultare a proiectului privind strategia de dezvoltare a turismului 2030 și, de asemenea, prezentarea planului de acțiuni de implementare a acestei strategii. Antrim a venit și cu inițiativa de a susține modificări în cadrul regulatoriu, inclusiv, deja s-a discutat mai târziu, că a fost promovat documentul Cartea Albă a turismului. De asemenea, a fost elaborat ghidul privind siguranța oaspeților la destinațiile turistice
din țara noastră, ghidul cu recomandări de protocoale sanitare pentru întreprinderile din turismul receptor și intern din Republica Moldova în contextul situației pandemice. Vin încă o dată să mulțumesc tuturor partenerilor noștri care ne-au susținut în organizarea acestui frumos eveniment. Mulțumim mult MCP Moldova cu suportul strategic al USAID Moldova, Guvernul Suediei și UK Aid. Mulțumesc mult echipei Antrim care a depus foarte mult efort pentru ca astăzi să avem atâta informație utilă și în încheiere vin cu un îndemn către toți noi și către toți oamenii care doresc să viziteze țara, este să susțineți destinațiile turistice din țara noastră, să le vizitați, să le cunoașteți și să povestiți cât mai mult despre acestea prietenilor dumneavoastră și îndemnăm diaspora să-și planifice pentru sezonul următor vacanțe în țara noastră. Noi vă așteptăm și cu siguranță vă vom bucura cu multe, multe surprize și experiențe de neuitat. Mulțumim mult tuturor! Vă anunțăm că toate materialele disponibile vor fi pe paginile noastre ulterior, absolut tot, și ne cerem permisiunea speakerilor să ne comunicați la cine avem voie să plasăm prezentările, ca să le fie în continuare utile tuturor jucătorilor din industria turismului. Vă mulțumim încă o dată pentru mințile sclipitoare, pentru energie, experiența dumneavoastră în suportul dezvoltării și susținerii industriei turismului. Vă mulțumim din suflet. Numai bine tuturor!